going nowhere. Oh, da, bun baby, suntem live, seara de cripto, episodul 24 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, vorbim despre piețe, deoarece dacă sunteți atenți, acum, în momentul ăsta, când marea majoritate nu mai vrea să audă despre investiții, deoarece marketul merge în lateral și merge în lateral de ceva timp și nu e plăcut, nu, pentru majoritatea din piață, nu e plăcut, ei așteaptă ca lucrurile să meargă destul de rapid în sus. Discutăm în acest live, oare mai găsim subsolul pentru cripto și pentru acțiuni și pentru toate piețele sau punem pirostria pe acest market și mergem undeva spre toamnă? Ne trezim în toamnă când vedem altcoin season și toate celelalte lucruri. Înainte de asta vreau să vă urez tuturor un Paște fericit, a trecut, dar asta e prima dată când ne auzim după Paște. Hristos a înviat pentru toată lumea, sper că ați petrecut bine cu familia, ați mai lăsat partea asta de investiții, partea asta de criptomonede și ați petrecut alături de cei dragi, deoarece piețele nu pleacă nicăieri, dar cei dragi se poate să plece, știi că na, aici până la final, dar când e finalul, asta este întrebarea, nu? Pentru toată lumea, deoarece orice are un final, suntem finiți, suntem creaturi finite aici pe această planetă. Bine ați venit pe acest live pentru o experiență cât mai interesantă, deoarece tot live-ul ăsta în sine este o experiență. Luați-vă popcorn, luați-vă apă, băgați câteva flotări, stați chill și imediat executăm piețele. Vedem ce se întâmplă, vedem ce mai zic și mari investitori, deoarece unii zic mai de bune, unii zic mai de rele, unii zic mai de bune de inteligență artificială, cum ar fi Elon Musk, unii zic mai rele, cum ar fi Druckenmiller, în care vom vorbi imediat ce a zis de AI, plus Gary Gensler, care nu se lasă. Zice că vine peste criptomonede și le dă pe toate în judecată. Toate companiile de cripto, tot, pe toți vrea să ia la rând. După ce, desigur, a luat MetaMask, a luat toate celelalte Coinbase, acum dă în judecată pe toată lumea. Oare va ajunge Gary Gensler la un moment dat la o concluzie în legătură cu Ethereum? Vom discuta imediat, deoarece a fost întrebat. Ethereum este o valoare mobiliară sau nu este? A răspuns? Nu a răspuns, desigur, deoarece nu are un răspuns momentan sau nu vrea să-l dea, ci că nu există claritate în acest spațiu de cripto. Păi dacă tu nu ne dai claritatea, de unde să vină ea, Gary? Gary, de unde să vină claritatea? Cum vă simțiți în momentul de față în care piața merge în lateral, altcoinurile versus Bitcoin, încă nu e niciun răcnet de altcoin season, nimic. Este mortăciune în spațiu, ne uităm mediat și pe ele, să vedem ce se întâmplă acolo, ne uităm la câțiva indicatori, desigur, să vedem dacă mai vine altcoin season și când mai vine, la Ripple versus BTC, la Neo versus USD, la dominanța BTC, ne uităm și la total market cap pentru altcoin-uri, ne uităm pe toate, dar pentru o experiență interesantă, stați chill, stați frumos aici, deoarece live-ul ăsta ca de fiecare dată este unul unic, așa că bine ați venit, loviți cu putere butonul de like dacă n-ați făcut asta deja și vă place, deoarece așa putem duce contentul mai sus și eu vă promit că informația de aici este una calitativă și așa va fi întotdeauna. Lăsați comentarii pe chat să curgă, Hristos a înviat, orice, adevărat a înviat, orice, un ou pentru Daniel Nită, ceva, lăsați pe chat. Bun.
Gabor zice, eu mă simt excelent. Mai aveți răbdare? Multă lume în așteptare. Când vine? Daniel, când vine? Hai să facem mixurile alea cât mai repede, cât mai repede, cât mai repede. Mai puteți sau nu mai puteți? Aici până la final sau aici până, nu știu, până la final de an? E foarte bine așa că nu am acumulat destul, zice Marius aici până la final, zice Cristina, a fost dor de un live de ăsta așa energic, deoarece n-am avut duminică, trebuia să facem, dar am zis, bă, mai bine vă las să stați cu familia, deoarece criptomonele mai vorbim noi, de investiții, de bursă, de toate astea, de economie, de toate cele vorbim, am văzut ce s-a întâmplat și cu șomajul, care a venit un pic așa ciudăț, se poate discutăm un pic mai târziu, dar n-a avut un impact major și Gary știa că nu trece de 4%, a fost 3,9, dar totuși piața muncii ușor în scădere. Bun, salutare Muna, Pump Bobber, zice Robin aici și putem, zice Marius, F și mai jos se poate, nu comentez. Trăiască Total 3. Nu prea mai am răbdare, dar încă acumulez. Nu mai putem, zice Relaxing Time. Hristos a înviat much love. Lăsați comentarii să curgă. Taylor a înviat leacul pentru cancer din nou. Ne uităm și la Taylor. Am văzut că a pompat de nicăieri. Mai ține ETH sau îi dăm dump? Zice Meteze. Păi cum îi dai dump înainte de pump? Asta e întrebarea. Bună Daniel, Liliana Socialice aici. Bună Daniel, la cât am acumulat în trecut, tot sunt pe plus pe tot portofoliul 2X. Păi bine, Cristian Popescu înseamnă că ai făcut ceva bine. Dar 2X pentru mulți e puțin, nu? Mamă, 2X, păi doar 2X, noi vrem 15. Mai am ceva cash, ce fac cu el? Păi îl ții acolo asta, te pentru zile negre. Mai avem mixuri destule, AI is king, no stress. Ne uităm imediat să vedem ce mai zic ăștia despre AI, deoarece am avut o încetinire pe AI, vine și luna asta pe 22 din câte știu eu, dată cu Pizza Day, vă aștept pe toți la Pizza Day, o să facem niște anunțuri probabil săptămâna asta sau săptămâna viitoare, poate o să avem și mici paneluri la Vintage, o să facem din nou Pizza Day cum a fost și anul trecut, intrarea o să fie desigur absolut gratuită, o să avem și poate mici paneluri, vedem cine vine, o să încerc să mai aduc ceva, mai discut cu câteva persoane, poate ne strângem mai mult și facem 2-3 paneluri acolo, un party, ceva, o discuție liberă, de genul ăsta ar fi interesant. Bun, salutare viitorii milionari, dar vreau să zic că pe 22 vine Nvidia Earnings. Nvidia Earnings, de asta ai văzut că unele de AI ușor au început să crească ieri. Ai văzut Fetch că a început să crească ieri, ai văzut Workcoin că a început să crească ieri, acum pare că sunt în scădere. Până și U a avut un pump destul de frumos ieri, acum majoritatea sunt în scădere. De ce? Au venit niște investitori precum Dragă Milăria și el a zis că e hype-ul ăsta prea mare, el și cu alți investitori, că hype-ul e prea mare pe termen scurt și e posibil să avem un top local, dar pe termen lung este bullish. Imediat ne vom uita și la Gary Gensler, ne vom uita și la Michael Saylor. A ieșit și Saylor să vorbească despre, desigur, doar Bitcoin, că na, el este Bitcoin Maxi și a zis că nu se va aproba nici un ETF, nici pentru Ethereum, nici pentru alte algoritmi, doar pentru Bitcoin. Imediat vi-l pun pe Michael Saylor dacă aveți puțină răbdare să vedeți ce a zis, vi-l pun și pe Draca Miller, vi-l pun și pe, desigur, Gary Gensler, deoarece a vorbit și el. A fost întrebat a 15.000 oară: zine, domnule Gary, ce este Ethereum? Ca să avem și noi ceva claritate în acest spațiu. Bă, nu știe nimeni momentan. Să curgă like-urile, zice Exoplanet aici. Beriul a fost ușor, zic eu acum, asta este partea cea mai grea, încă mai cumpăr una alta. Unde crezi că suntem? Unde credeți că suntem în acest ciclu de piață? Credeți că suntem la final? Urmează un bear market, probabilitatea e încă mică, dar se poate și asta. Cine știe dacă aveți ideea asta? Crezi că nu mai vine? Altcoin season nu mai vine niciodată? Uitându-te la piață în general, pare că e o latență foarte, foarte mare și oamenii nu mai au răbdare acolo. Meme coinurile care au performat bine, acum multe dintre ele sunt destul de stabile, dar nu mai au o urcare atât de mare. Unde credeți că suntem? Din punctul meu de vedere, suntem în zona aia de latență pe la mijloc, pe acolo, în care nu se întâmplă multe lucruri, dar dacă observați, multe altcoin-uri se stabilizează la prețuri decente peste ce am văzut în bear market. De exemplu, dacă te uiți la Theta, care a fost în bear market la 50 de cenți, acum se stabilizează pe la $2, dacă ați observat traiectoria, sau altele, Fetch care a fost 30, 40, 50 de cenți, mulți nu vă dați seama de asta, dar acum se stabilizează peste $2, înțelegi? În partea asta de reacumulare și multe au același traseu de reacumulare. Clar că unele care n-au performat deloc încă sunt în regiunea aia de jos de bear market, un DOT, un Gold sau altele tot în regiunile alea de jos. În prima jumătate de ciclu de bull, asta zic și eu, numai că timingul e greu, nu știi când se termină reacumularea, nu știi când urmează a doua etapă și tot așa. Nu mai vine, o zic ca să vină, zice Ruben Mihalache, suntem la început de alții. Da, interesul este zero dacă ați observat.
Peste tot, și pe Crypto Twitter, și pe YouTube, și peste... Băi, interesul este la un nivel foarte, foarte, foarte scăzut în momentul de față, deoarece oamenii se uită în general doar când piața crește. Când piața crește sau când e un dump foarte, foarte mare. Pe momentele astea de reacumulare ei nu se uită. Nu se uită. Mai am prieten, nu mai investesc, las că vedem la toamnă. Și să trăiască la toamnă în care prețurile sunt de 3, 4, 5 ori mai mari și nu se mai poate să investească la toamnă, știi? Asta e. E irealist un 10x în majoritatea alturilor de aici. Nu cred că toate alturile vor performa. Cred că undeva la 30-40% dintre ele doar vor performa peste 10x. De ce? Deoarece sunt prea multe. Dacă iei ciclurile precedente, cred că sunt de 2, 3, 4, 5 ori mai multe altcoin-uri decât erau în 2021, nu mai zic de 2017. Deci e foarte greu ca toate să găsească momentul ăla de lichiditate și să crească toate în tandem. O să avem desigur un altcoin season din punctul meu de vedere, dar nu cred că toată piața, probabil doar jumate din piață sau vreo 40% din piața de altcoin-uri care va avea urcare impresionantă. Restul vor avea urcări, dar mai mici din punctul meu de vedere. Din câte etape e format un bull? De obicei 3, am scăpat de prima etapă. Prima etapă e aia în care ești din zona de bear. E simplă prima etapă. Ești în zona de bear vreo 2 ani de zile, în general, 1 an jumate, 2. Stai în zona aia de jos și apoi ai prima ieșire. Aia e prima zonă de bull. Aia o vedeam, am văzut-o deja și noi de câteva luni, da? Încoace, poate de la jumatea lui 2023 până acum câteva luni am văzut asta. Am văzut prima zonă în care Bitcoin poate face o mică all-time high, poate succes spre all-time high. Unele altcoin-uri fac și ele raliu, dacă te uiți la Theta a avut un raliu din 50 de cenți undeva în $3 și așa. Și apoi se restabilizează, se reechilibrează piața. Stă cum stă Theta în momentul de față undeva la $2 după ce a urcat în 3, după ce a fost 55 și apoi începe următoarea zonă de raliu. Așa ar trebui să fie, care nu știu, te duce, dau Theta exemplu, te duce Theta undeva $5-6 și apoi ultima zonă, dacă mai vine și cum mai vine, în care din nou ai o perioadă de corecție mai mică decât precedenta, deoarece corecțiile sunt mai mici cu cât urci, o să ai mai mulți oameni interesați și atunci o să ai și ultima etapă aia de blow off top. 3 etape sunt, ok? Prima pare că am ieșit din ea, urmează încă 2, dar cele mai bune ar trebui să fie astea 2 sau măcar următoarea. Eu am făcut data trecută 23x cu eGold. Da, eGold a performat bine în bull-ul precedent. Acum întrebarea e care monedă va face ce face eGold. Asta e întrebarea, ok. Bun, m-am reangajat, zice NFT Trader. E bine și așa, faci rost de lichiditate. Bun, dar faptul că meme coinurile au făcut 23x, altcoinurile nu, Gentia, INJ, etc. 10x, alea nu s-au considerat altcoin season. Altcoin season pentru meme-uri a fost clar. Un mic altcoin season pentru meme-uri. Meme-uri pot mai mult de atât într-un ciclu de bull market. Ia cazul Shiba Inu, ia cazul altul, care ai mai văzut Doge și altele în bull-ul precedent. Acum ai avut WIF, care să zicem așa a performat similar cum a performat poate un Shiba Inu, dar vrei să vezi mai multe de genul ăsta. În ciclul precedent ai avut mult mai multe. De ce s-a întâmplat asta? Deoarece poate oamenii s-au săturat de monede în care supply-ul e la VCs, la echipă și la toate cele. Cred că asta s-a întâmplat în prima parte a ciclului, ok? În prima parte a ciclului am văzut același lucru. S-a listat SUI, s-a listat SEI, s-a listat TIA, dar s-au listat după același principiu. Principiul fiind că doar o mică parte se dă comunității sau doar o mică parte se dă în circulație, restul este blocată și depinde cum e blocată și iar vine inflație, iar vin VC-urile, iar dau dump pe piață cum am făcut în 2021-2022 cu Solana și tot așa, ok? Deci de acolo a plecat această mișcare că am vrea să zicem ceva fără VC-uri. De acolo a plecat și mișcarea cu Frentech, care s-a listat Frentech și care ați mintat Frentech cu ceva timp, el valora cu câteva zile undeva aproape de $3, acum probabil undeva la $2. Dacă ați mintat ceva, eu cred că am ceva monede acolo, nu știu, câteva sute probabil de Frentech, dar Frentech pe același principiu, da? A dat comunității tot supply-ul în mare parte în piață. Dar vezi, nici acolo n-a fost un fair lunch, deoarece influencerii au avut mai multă capabilitate de a lua monede decât un utilizator de bază, nu? Și mulți au făcut shilling și pe urmă au dat dump la momentul în care Frentech s-a listat. Și ați văzut ce s-a întâmplat, n-a fost prea plăcut, cel puțin în prima fază a listării. Deci nici așa nu-i bine, nici așa nu-i bine. E complicat, știi? Asta e chestia.
chestia, dar la meme coin-uri poate zici, bă, mai fair lunch decât, să zicem, Sei, Sun și toate astea și de acolo a plecat toată această manie cu aceste meme coin-uri. Bun, să fiu sincer, și cu 5-6X voi fi mulțumit chiar dacă investesc din 2021, suma investită prea mare ca să am un risc ridicat, Daniel Niță. Da, păi asta e, dacă trebuie să te mulțumești între 5-6, poate 10X, băi, e destul, adică e destul. Că se întâmplă mai mult, foarte bine, dar trebuie să ai această idee, că această piață sprintează, dar cât? Adică cât poate să țină, cât poate să ducă, asta e, trebuie să fii cât de cât realist. Bun, mai departe, ce s-ar fi întâmplat, ce s-ar mai întâmpla cu Fetch? N-am văzut nimic, gen să se transforme în ASI, n-am mai văzut nimic, știam că s-a votat, că s-a făcut treaba, acum trebuia doar să vină, n-am văzut mare lucru. Terminăm live-ul până la meci, asta ar fi perfect, știi, dar nu știi când ne întindem la vorbă și ce discuții avem și prin ce lucruri trecem, deoarece avem de trecut prin multe lucruri în acest live, prin analize, prin video-uri, prin mai multe chestii și asta nu știu dacă o să terminăm până la 10 ora a României. Dar vedem. Ce părere ai de Runes? Foarte mare hype la început și nimic destul de concret momentan. Asta pot să zic de Runes. Posibil să revină? Da. E posibil să vă uitați și acolo în partea aia de Runes, mai ales în Bitcoin Layer 2, e interesant, vine proiectul ăsta despre care o să vorbim, Bounce Beat, și despre Mega Drop la Binance, care au un concept interesant, e făcut pe Web3, ei vor să treacă acum pe Web3, de ce? Din cauza reglementărilor, nu? Launchpad-ul ăla pe care îl aveau, poate nu o să mai fie așa pentru toată lumea, așa, ăla Web3-ul ăla nu prea poți să-l închizi, știi? Pe partea de airdrop-uri, s-a mutat acum de pe Launchpad pe Mega Drop, bine, Launchpad-ul încă merge, știi? Merg ambele în paralel, dar s-au mutat de pe asta, să zicem așa, pe Mega Drop, care tot așa, trebuie să faci niște chestiuțe, să blochezi niște monede BNB pentru a primi de acolo ceva monede la listare, se listează asta Bounce Beat, vorbim mai târziu. A venit și Tada în România, o să ne uităm un pic mai târziu și acolo. E interesant faptul că aplicația lor acum este în română, încă este în beta. O să mă joc un pic cu ea, n-am avut timp, dar pare interesant. O să vorbim mai târziu, o să facem și videourile, o să facem și analize și market overview și acțiuni și tot ca de fiecare dată trecem prin toate. Un like pentru super informațiile de aici. Apropo, Tada s-a dus destul de mult în jos din topul ăla de la 60 de cenți, nu era destul de sus, dar acum pare că vine pe zone un pic mai ok din punctul meu de vedere, dar vin și de blocările. Odată cu zonele astea vin și de blocările. Am putea vedea un 10 cenți, rămâne de văzut pentru Tada. Ce vorba de zone de DeFi în contextul reglementărilor MiCA? Foarte complicat de a vedea cum vor privi cei din reglementare realist DeFi-ul și ce vor putea face acolo. Adică chiar dacă ei vor să reglementeze, cum a avut și Gary Gensler să zică că multe sunt securities, adică valori mobiliare, dar până la urmă trebuie să treacă prin justiție ca să poată să dovedească asta. Probabil ceva se va întâmpla similar și în Europa cu asta. Adică intră MiCA în vigoare, zice, uite, DeFi, nu știu ce s-a întâmplat acolo, bla bla bla. Și trebuie să-i dea pe fiecare în parte în judecată ca să poată să dovedească că s-a întâmplat aia sau nu s-a întâmplat aia. Cel mai probabil acolo se va ajunge și în Europa, nu? După MiCA. Acum pare că în Europa un pic e mai clară reglementarea asta, că nu poți să tranzacționezi prin blockchain, să zicem așa, sume mai mari de 1000 dacă treci pe un exchange, dacă ai KYC și toate cele, exchange-ul trebuie să dea mai departe, dacă tu tranzacționezi mai mult de 1000, la agențiile astea de reglementare și ei să vadă dacă tu ai acea tranzacție a fost ilicită și de unde ai fondurile și toate cele. O să fie interesant și vedem în timp real. Cred totuși că toate lucrurile astea care se întâmplă acum o să ajute spațiul pe termen lung, nu o să-l ducă în jos. Acum, descentralizarea este un pic afectată, toate reglementările astea, clar, dar dacă descentralizarea este adevărat descentralizată, că asta e întrebarea, nu o să poată să fie oprită. Asta trebuie să înțelegeți, că vine Gary, că vine Lagarde, că vine MiCA, că vine nu știu ce. Bă, dacă un protocol este 100% descentralizat sau are descentralizare, nu poate 100%, 80 chiar la 100, nu o să poți să-l închizi. Adică oamenii tot să tranzacționeze prin el, chiar dacă tu zici că, bă, nu mai tranzacționează până ăla, știi? Asta e. Întreaba. Foarte bine că ai revenit, zice Ionuț Stan. Holorai, primul proiect de pe MVX, a intrat în insolvență. Am auzit și de asta. Vă de o parte Tada intră în piața din România, pe de altă parte vedem Holorai care a intrat în insolvență. Am auzit ceva acolo, nu știu, văzusem ceva de la ei, un comunicat. Nu e plăcut. Știu totuși că Holoride, din ce am citit eu, tokenul nu este afectat, doar ce pe altă companie. Acum vedem dacă cei de la Multiverse X Foundation îi salvează sau
sau nu, rămâne de văzut ce se întâmplă acolo cu ei, poate ne uităm și la hologram, nu ne-am uitat, cred că la graficul ăla de ceva timp, oricum n-am avut mare lucru de văzut. Deja intervine depresia cu stagnatul ăsta, nu mai am nici bani de investit. Sebastian Țari, nu trebuie să te forțezi prea mult, dacă nu mai ai, încearcă în primul rând să spui viața în ordine, familia, toate cele și pe urmă, după ce ai astea toate în ordine, să ai acolo o plasă, nu știu, 3-6 luni, apoi să începi să investești. Încearcă să scapi de datorie, asta e foarte, foarte important. Dacă ai rată la mașină, rată la, nu știu, frigider, încearcă să scapi de asta în primul și în primul rând, înainte să te apuci de investiții. Scapă de astea, strânge banii, plătește toate dările alea și fă tot așa pentru a ajunge la datorii zero, în afară de casă. Casa e singura care poți să o ai pe datorii în rate, deoarece ea se aproximează, urcă în preț pe termen lung, asta vreau să zic. Știi? Deci casa e ok dacă o ai, să zicem, în rate, dar orice care ai, mașină, frigider, ceas, nu contează. Bă, de asta trebuie să scapi în primul rând. Odată ce ai scăpat de asta, ok, atunci poți să ai și investițiile puse cap la cap. Investești o sumă lunar în ce vrei tu și tot așa. E foarte important să n-ai mașină în rate, să n-ai mașina, o cumperi, papa, la revedere, ți-a scăzut, ai cumpărat-o, dacă vrei să o revinzi, minus 10%, imediat, dacă nu, poate unele și mai mult, știi? Dacă tu o iei și în rate, îți dai seama ce dezastru e. Că de asta mulți n-au educația asta, să zicem, financiară și cumpără în rate tot ce prind. Și aia îți dai seama, băncile fac bani, agențiile alea care vă dau creditele fac bani, toți fac bani în afară de voi. Voi o folosiți de mașina aia, dar totuși plătiți dublu pe ea, știi? Ceea ce nu este plus EV, adică nu este în favoarea voastră pe termen lung. Nu am rate, nu am datorii, sunt ok, doar ce mi-am cumpărat mașină, sper că nu în rate. Asta mi se pare o greșeală, să-ți cumperi mașină în rate, din punctul meu de vedere este o greșeală. Acum, dacă ești milionar în euro, atunci poate vorbim diferit, dacă știi cum să împrumuți bani versus asset-urile pe care le ai, să faci alte chestii, da. Dacă lucrezi pe un salariu 9-5 și vrei să-ți cumperi mașină în rate sau orice în rate, în afară de casă, e o greșeală, ok? E o greșeală din punctul meu de vedere. Bun, mai bine mergi pe jos. Dacă e credit fără dobândă, nu văd problema. Da, dar nu poți să ai credit mare fără dobândă. Adică cât de mare. Dacă n-ai dobândă la el, da, ar fi cât de cât decent. Dar să ai un credit mai mare fără dobândă e din ce în ce mai greu în epoca asta în care trăim. Informații tang, zice Alina Matei, informații simple, adică nu zic nimic extrem în momentul ăsta decât lucruri de bază. Prima dată trebuie să scapi de datorii, bă, vrei să fii independent financiar, scapă de datorii prima dată, fă orice faci tu, strânge banii aia, plătești datoriile pe care le ai, altfel n-ai cum să ieși din groapă, n-ai cum. Este în rate pe 3 ani, dar banii de investit au rămas neschimbați. Bun, dar ține cont că nu e ok, pentru că tu plătești mult mai mult și valoarea assetului tău, bunului tău scade. Deci plătești mult mai mult. Dacă stai să o gândești și o pui pe hârtie, zici, mamă, ce idiot am fost, știi? Bun, am luat de la gura copilului cum s-ar spune. Nu e bine. Păi nu e bine așa. Dacă ești tot beat, n-are rost mașina. Zice The Art of Traveling. Bă, mersul pe jos câteodată te ajută mai mult decât crezi. Ce părere ai de Solana? Solana chiar a performat bine. Noi să zici că pentru noi e un șoc că Solana a performat bine, când vorbeam de aia la $8 și am și făcut video ăla în care repetă istoria Ethereum. Încă o repetă din punctul meu de vedere. Solana probabil va fi a treia și capitalizare. Cine știe? Un switch între Solana și Ethereum nu prea îl văd. Cred că și Ethereum o să dea drumul la motoare mai devreme sau mai târziu. Bun. Păi faptul că poți cumpăra multe articole. Da, dacă n-ai dobândă, atunci ok. Adică dacă tu iei 10.000 și plătești tot 10.000 de lei, e ok. Adică, na, dar destul de puține astea și multe au și hidden chestii acolo, chestii ascunse. Am rate la ETH, zice aici cineva. Salutare tuturor. Am mai făcut credit să bagă în cripto, Manta Sui și Voxel, 5.000 de euro. Am explicat-o pe asta. Nu este o idee bună să iei credit să investești, mai ales, nu știu, în cripto, care este încă un asset destul de riscant de investit. Că investești în Bitcoin, Ethereum sau în altele, mai ales dacă investești în altcoin-uri, adică riscul este destul de mare. Ca tu să poți să iei un credit pentru investiții, am mai explicat, trebuie să ai, de exemplu, dacă tu ai salariu 10.000 de lei, ok, creditul pe care tu poți să-l iei e 2.000 din punctul meu de vedere, ok? Atunci ești în regulă. Dacă, să zicem, maxim ar fi un 20%, maximum 2.000 pe care ai vrea să-l iei pentru investiții. Că pe urmă să-l plătești mai departe, să mai ai bani și pentru alte lucruri. Asta ar fi
idilic, ar fi perfect, na? Altfel, na, e foarte complicat mai departe, deoarece nu știu ce se întâmplă, nu mai ai job, luna viitoare se întâmplă chestii, nu mai ai bani, vin probleme de sănătate și alte lucruri, probleme în familie și nu știi, apar de aici pe acolo, de azi pe mâine. Salutare tuturor, back in business, yes sir, Bucur Ciupitu este share aici. Ce crezi despre Nasdaq în momentul de față și ar veni pe weekly și putem merge spre un nou all-time high? Încă arată bine, ne uităm imediat și pe Nasdaq, toate piețele, toate. Despre TADA, vorbim imediat despre TADA, imediat vorbim, intrăm pe Twitter, se face Multiverse 6 Layer 2 pe BTC. Am văzut ceva, nu știu, și bine și rău, adică sunt împărțit pe treaba asta, rămâne de văzut momentan, încă n-avem un hype acolo, doar Bobber ce a ținut, adică Bobber a ținut un pic hype-ul ăla, dar și ăla s-a adus în jos destul de rapid. Trebuie mult mai mult, nu-ți dă sub 2000 de lei, da, corect. Revolut lansează un exchange crypto în UK, se numește RevolutX. Bă, e bine, că în UK am văzut că nu prea mai sunt oportunități de investit în cripto, adică nu mai sunt exchange-uri care și-au luat licența, cred că Crypto.com a fost ultima care și-au luat. Nu aud pe nimeni vorbit despre Aptos. Am vorbit noi despre Aptos acum ceva timp aici și v-am zis că Aptos era încă decent în zona aia de sub 10. Din punctul meu de vedere, pentru mine, nu e sfat financiar, nimic de aici nu este sfat financiar, e încă în zona de acumulare. Aptos vrea să fie un contracandidat pentru Solana, asta vrea să fie Aptos și momentan a cam dat greș din punctul meu de vedere și n-am văzut mare lucru acolo, adică Solana aici, Aptos nici nu se vede momentan. Deci asta a vrut să fie Aptos, asta ca să înțelegi și momentan n-are niciun fel de tracțiune a rețelei în momentul ăsta, dar probabil și Aptos o să crească în tandem cu piața când își va reveni. Big like and let's go Bober, zice Boboc Daniel. Daniel, poți face o analiză pe NFP? Poate facem dacă avem timp. Avem decizia ETF spot pe 23 mai, corect. Eu nu cred că se va aproba ETF-ul, deoarece Gary a cam făcut toate lucrurile necesare ca să nu se aprobe. Hai să ne uităm. Uite, ne uităm aici, deja 1262 de persoane. Dacă vă place conținutul, apăsați butonul de like, așa puteți să duceți sus în algoritm și vă arăt și butonul de like imediat. Dacă îmi dați voie, desigur, aici îl puteți găsi. Butonul de like este aici, 47 de like-uri, desigur, dacă dau refresh-ul mai mult, aici îl găsiți, bam, a apăsat și ce să vezi, bam, ați apăsat aici butonul de like, să duce conținutul rachet, așa puteți ajuta. Eu vin cu informația, vouă, dacă vă place informația, apăsați butonul de like, așa merge acest algoritm, toate linkurile le găsiți aici, inclusiv XFi, care este sponsorul acestui canal. Apropo, cei de la XFi au o promoție foarte mișto cu cei de la TADA, undeva la $15.000, imediat vă arăt probabil un pic mai târziu când vorbim despre TADA și despre XFi. Dar aveți aici exchange-ul XFi și aveți toate linkurile aici în descriere. Uitați-vă aici în descriere, aici sunt linkurile oficiale, ok? Bun. Bun. Mergem și ziceam că vreau să vă arăt ceva. Da, am zis că începem cu Gary. Aveți ce a zis domnul Gary Gensler. A fost întrebat ieri, a fost la CNBC, că îi place să meargă acolo câteodată, și a fost întrebat așa de cripto. L-a întrebat ăsta direct, îmi place, așa trebuie cu Gary, trebuie să le iei tare. Uite-l pe domnul Gary aici, ia să vedem ce a zis, ia. The big question in crypto land right now, is Ethereum a commodity or is Ethereum a security, and therefore will there one day be an ETF? That's the fundamental question on the table in crypto land. You agree? Oh, you're the one that's out there asking the questions. All I would say is, to me, the fundamental question is how do we ensure that the American investor is protected? And right now, they're not getting the required or needed disclosures. And the intermediaries in the center of this rather centralized market generally are conflicted and doing things we would never allow the New York Stock Exchange to do. The New York Stock Exchange is not allowed to trade against the investors. Okay, but let me ask you about this. You've seen the consensus lawsuit, and I know you have a Wells notice with them as well. This is Patrick Henry saying the following, and I want you to respond to it. Just months after a federal judge sanctioned SEC enforcement lawyers for lying in court, new evidence shows that Chair Gary Gensler himself misled Congress. The testimony to the Financial Services Committee last April, Chair Gensler refused to answer questions about the SEC's classification of Ether, and new court filings show this was an intentional attempt to misrepresent the Commission's position. We speak to Congress directly in hearings.
Ok, deci ce a zis Gary? L-a întrebat ce zici despre Ethereum? Este o valoare mobiliară? Nu este? Spune-ne, Gary. Și a zis că asta e întrebarea, de fapt prezentatorul a zis că asta e întrebarea pe care și-o pune toată lumea. Și apoi Gary a răspuns, nu știu, a zis că asta e o întrebare pe care ți-o pui tu. Nu, domnule Gary, toți ne punem întrebarea asta. Zine, că văd că i-a dat în judecată și pe Robinhood, adică a mai adăugat, după Coinbase, după MetaMask, după toți ăștia, păi i-a dat în judecată și pe Robinhood. Și a zis că asta e întrebare pe care ți-o pui tu. N-a răspuns la întrebare a 15.000-a oară. Deci el n-are un cadru să ne zică, bă, asta, zine tată, zine Gary cu subiect și predicat. Zine, e lege, scrie la lege, Ethereum este o valoare mobiliară. Și atunci știu și ăștia ce să fac. Bă, fie înregistrează Ethereum ca o valoare mobiliară, fie înregistrează toate criptomonedele, fie ce. Dar dacă n-ai un cadru legislativ, tu ce faci? Vii și dai pe ăștia în judecată că ei nu fac lucruri bune, știi? La Coinbase, la toți ăștia, dar nu, tu nu ai un cadru legislativ, adică toată te doare capul, numai când te gândești. Și a zis că această piață este una centralizată, așa a zis. Pot să fiu de acord, că pe de altă parte unele criptomonede sunt mai centralizate, de unele sunt mai descentralizate, depinde acum cum le privești. Poate nimic nu este 100% descentralizat. Poate dacă vorbești de Bitcoin, deoarece ăla nu mai e în sfera lui Gary Gensler în momentul de față. Ok? Și a zis că toată piața asta este centralizată și că ce se întâmplă acum în piața asta nu se poate întâmpla pe bursa americană și de ce să fie reguli diferite. Da, de ce să fie? Păi fă-mă cadrul legislativ, tată, fă, du-te la ăștia în congres zile, că congresul l-a întrebat de atâtea ori, că și ea vor să facă. Da, l-au întrebat, bă, ce e Ethereum? Și n-a știut să răspundă Gary, n-a știut să răspundă. Ia zi ce zice mai departe, ia să vedem aici. Ia. Like that, and also directly to members, and we share with them accurately what we're doing, so that the viewers can also understand. We don't speak about whether we have an investigation or whether we don't have an investigation, and we don't speak about whether somebody is, in our opinion, not following the law, unless we actually bring a case. So we stay quiet on many questions that you might ask at this live interview or even but ultimately, should investors, a congressional hearing. There's a lot of folks who bought Ethereum expecting that one day there will be potentially an ETF and that it will be considered a genuine security that's tradable on these exchanges. Will that happen? Again, that's something in front of our commission right now. We're a 5-member commission, and those filings will take up at the appropriate time. Ăsta e mai rău ca Jerome. Îl întreabă, zice, aprob ETF-ul pe 23 mai și zice, este în momentul de față o cerere în fața noastră, o să ne gândim, o să analizăm și o să vedem pe 23. Adică o nimica toată. Este Ethereum o valoare mobiliară? Nu știm, că asta e întrebarea pe care ți-o pui tu, dar eu mă gândesc la total altceva și răspund total altceva. Adică, înțelegi? Da, până la urmă dă în judecată pe toată lumea. Trimite Wells Notice, adică înainte să dea judecată le trimite o notificare. De-aia că urmează să-i nenorocească, să-i dea în judecată, știi? O notificare de genul ăla. A trimis lui Coinbase, a trimis lui Consensus, a trimis MetaMask, toate astea, tot și acum ultima e Robinhood la care a trimis, deoarece acolo că s-a tranzacționat din nou, s-a tranzacționat criptomonede. El are ceva cu sfera de criptomonede în momentul de față, dar nu știe cum să o reglementeze, adică nu știe unde intră. Unde intră, mă, Ethereum? Unde intră Solana? Unde intră toate astea? În ce jurisdicție? Unde? Arată-ne legea ca să vedem. Știi de ce nu zice asta? Nu zice asta pentru că odată ce zice asta, de exemplu, el zice Ethereum este o valoare mobiliară. Păi vin ăștia și dau în judecată. Nu e adevărat. Cum a făcut Grayscale, când a zis de Bitcoin, a zis Bitcoin, nu putem aproba un ETF pentru Bitcoin, că nu știu ce. A venit Grayscale și a zis, fii atent că te dăm în judecată, Gary. A pierdut procesul cu Grayscale și de asta a aprobat ETF-ul pentru Bitcoin, că altfel nu l-a aprobat nici pe ăla. Ați văzut cu ce voință negativă l-a aprobat. Adică știți foarte bine ce s-a întâmplat. Deci dacă Grayscale nu îi dădea în judecată și nu câștiga în instanță procesul cu Gary și cu SEC, nu ar fi aprobat nici ETF-ul pentru Bitcoin. La fel și acum. Am văzut că Constituția a în judecată la rândul lor pe cei de la SEC. Când vor pierde și procesul ăla și din punctul meu de vedere îl pierde, deoarece nu există în lege în momentul de față ca să-ți spună că Ethereum este o valoare mobiliară. De asta, că se iau după niște legi făcute, nu știu, în 1975. Ok? Legi
articole alea în care ziceau dacă este o valoare mobiliară sau nu este o valoare mobiliară și sunt niște chestii acolo pe care trebuia să le bifeze Ethereum ca să fie o valoare mobiliară. Howey test pentru cei care știu și nu intră sub acea jurisdicție. E undeva în aer, știi? Și el nu face un cadru legislativ nou, adică să ce la Senat, să bage din nou legea, să facă și pentru cadrul ăsta, pentru aceste criptomonede, pentru aceste asset-uri digitale. Adică el vrea să le pună fix acolo, fix sau acolo, știi? Nu să creeze un nou cadru legislativ pentru el, ok? Deci, bun, asta. Acum, mai e ceva. Sailor, fii atent aici, Sailor. S-a trezit și Sailor. Aici, el fiind un Bitcoin Max, îți dai seama, Sailor. Gândiți-vă că Sailor acum devine, cum îl cheamă pe băiatul ăla cu aur? Peter Schiff. Devine un fel de Peter Schiff. Deci Sailor devine un fel de Peter Schiff. Gândiți-vă la el, în față ca un Peter Schiff. Hai să vedem ce Sailor. Avem și Sailor de nicăieri. Deci ceva se pregătește acolo. Sailor știe el ceva. Și uite ce zice și Sailor. Hai să ne uităm aici la Michael Saylor, să vedem ce zice, care este un Bitcoin Maxi desăvârșit. De ce? Păi deci pompează bugs-urile lui. Ați văzut câți Bitcoin are Michael Saylor? Doar nu venea să pompeze Ethereum, nu? Își pompează bugs-urile lui. E un fel de influencer, dar la un nivel mult mai mare. A cumpărat foarte mult Bitcoin și acum este, patriot pentru Bitcoin. Bun, hai să vedem. Going to be approved. And when Ethereum is not going to be approved, sometime this summer it'll be very clear to everyone that Ethereum is deemed a crypto asset security, not a commodity. After that, you're going to see that Ethereum, BNB, Solana, Ripple, Cardano, everything down the stack is just a crypto asset security unregistered. None of them will ever be wrapped by a spot ETF. None of them will be accepted by Wall Street. None of them will be accepted. Deci ce zice aici domnul Saylor? Zice că niciuna dintre ele nu vor fi acceptate de Wall Street. Nici Solana, nici Ethereum, nici nimic. Nu se va aproba niciun ETF pentru Solana, nu se va aproba niciun ETF pentru Ethereum, nu se va aproba nimic în afară de BTC. Unde am mai auzit asta? Păi la Peter Schiff, care zicea asta de timp, de până 2013. Nu o să vedeți voi niciodată un ETF pentru Bitcoin sau... Nu, o să vedeți că o să crească și de astea, ok? Deci fix în asta se transformă în momentul de față Michael Saylor. Vrea doar Bitcoin, știi, doar Bitcoin. Restul nu au ce căuta din punctul lui de vedere. Acum, vedem, din punctul meu de vedere, se va aproba și un ETF pentru Ethereum, deoarece legea e făcută în așa fel încât nu prea are cum să aibă câștig de cauză SEC-ul. Dar rămâne de văzut. Dar ne uităm și vedem dacă Saylor are dreptate sau nu. This is the one universal consensus accepted institutional grade crypto asset in the world. There won't be another one going to be approved. And when Ok, aceeași retorică pentru Saylor. Bitcoin singurul care va fi aprobat la nivel planetar, care bla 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 bla. Înțeleg, da, Bitcoin e mișto, dar acum l-au deturnat un pic, având în vedere că au intrat toate fondurile astea mari, că a intrat Saylor, că acumulează Saylor, nu o să acumuleze Bitcoin fi făcut pentru mase, ca ei să ia descentralizarea asta, acum mai mult Bitcoin se centralizează, că ăsta este adevărul, în momentul în care toate aceste instituții au intrat. Și nu mă refer la nivel de protocol, ci mă refer la nivel de ai tokenului Bitcoin în sine, ok? Deci da, înțeleg Saylor, dar Saylor își pompează și el bags-urile lui, nu? Adică dacă deține foarte multe miliarde, ați văzut, mai cumpăra MicroStrategy, nu știu, nu poate să pompeze Ethereum. De ce? Păi imaginează-ți, ești Saylor, da? Deții foarte mult Bitcoin. A venit ETF-ul pentru Bitcoin. Ce s-ar întâmpla dacă ar mai fi aprobat încă un ETF pentru Ethereum? Ar suge din lichiditatea ETF-ului pentru Bitcoin, nu? Cum s-a întâmplat și până acum. Ai avut Bitcoin prima criptomonedă și apoi ai avut Ethereum, ai avut Litecoin, ai avut criptomonedele astea alternative care au subt din lichiditatea pe care o a avut-o Bitcoin, ok? E destul de clar de înțeles. La fel se va întâmpla și aici, dar la un nivel mai mare, în care instituțiile vor zice, ok, și ceva, avem Bitcoin, ok, avem. Hai să facem să intrăm și în Ethereum, că am avut succes cu ăsta, nu? Cu ETF pe Bitcoin. Hai și pe Ethereum, vrem și acolo. Și când vor vedea că Ethereum poate are o tentativă mai mare de apreciere în preț, din punct de vedere al capitalizării și alte lucruri, posibil să dețină mai mult Ethereum. Și atunci îți dai seama că ETF-ul pentru Bitcoin nu o să mai aibă atât de mare volum, cum ar fi avut dacă era doar singur. Asta e chestia pe care Saylor încearcă să o evite în momentul de față, spunând asta. El în mare parte pune presiune pe ăștia din reglementare. Ce bă, doar Bitcoin, uitați-vă, doar Bitcoin. Asta încearcă de fapt să facă, să nu aibă un contracandidat în sfera de ETF-uri. E destul de simplu, ok, de înțeles.
Stai la trat, nu luați ETH, go să-l iau eu cu profitul de pe BTC, zice Andrei M. Nu știu dacă va face și tranziția, din câte îl văd eu, pare destul de pus pe fapte că nu va lua ETH deloc momentan, dar rămâne de văzut. Dar asta zic, asta nu s-au terminat bine în istorie, adică în istorie, de genul ăsta nu s-a terminat bine, deoarece maximalismul ăsta extins la extrem nu merge bine pe termen lung, ok? Deoarece de cele mai multe ori e greșit. Și asta s-a dovedit și cu cei care erau maximaliști pe aur, cei care erau maximaliști pe acțiuni sau cei care erau maximaliști doar pe Bitcoin sau doar pe Ethereum sau doar pe criptomonede. Vezi? Meme coin-urile au venit și două palme la toate celelalte criptomonede alternative, gen Solana a dat 2 palme lui Ethereum și a zis, bă, numai Ethereum, da? Uite că și poate și Solana. Așa și aici. Na, toată lumea ce doar Bitcoin și vine Ethereum și dă 2 palme și lui Bitcoin pe partea asta. Așa e, așa se întâmplă pe partea asta de tehnologie, așa merge. Luați istoria. Oricine a zis că doar asset-ul meu este ăsta planetar, ăla n-a supraviețuit. Gen, n-a rămas doar el singurul, că aurul a supraviețuit. Bă, dar n-a rămas el singurul, ok? N-a rămas singurul. Bun, acum întrebarea e, se aprobă ETF-ul, din punctul meu de vedere, ETF-ul pentru ETH? Da, cred că se aprobă. Acum, nu, deoarece sunt eforturi mari făcute din toate direcțiile ca asta să nu se aprobe acum. De ce? Cine știe, poate mai sunt unii să încarce lopețile de Ethereum, habar n-am. Poate mai sunt unii pe acolo care mai au de încărcat, știi, nu au încărcat suficient și poate mai e de încărcat și de asta probabil nu se aprobă acum. Cel mai bun lucru care s-ar putea întâmpla pentru cripto e să plece Biden și Doamne sper să plece. Sper să plece cu toată administrația lui, cu tot Gary Gensler, cu toți ăștia care au puricat și au luat la puricat tot spațiul ăsta și toate în general și au făcut numai prostii de când sunt pe aici, ok? Democrații. Sper să plece, sper să piardă. Nu mă interesează cine vine, vreau să vină și o piatră. Biden să nu-l mai văd, ok? Deci să nu-l mai văd, să vină Trump, să vină Kennedy, să vină o piatră. Nu contează, bă, să nu mai fie ăștia. Au făcut războaie, au nenorocit sfera de investiții, au nenorocit sfera de criptomonede, n-au nimic concret, că asta vreau, n-au făcut nimic pe reglementare concret, doar vin și dau în judecată și au bani. Au luat bani de la CZ, au luat bani de la Coinbase, au luat de la toată lumea. Știi, ăștia, cea mai bună mișcare ar fi să piardă și ar fi bully, să piardă Biden în toamnă. Rămâne de văzut, e acolo, o să întâmple ceva interesant dacă pierde Biden. Cred că o să avem o reacție pozitivă pentru criptomonede, deoarece toată administrația Biden, cu toți ăștia care s-au pus aici pe spațiul ăsta, ar putea să plece și atunci ar veni oameni cu un pic mai open mind acolo pe partea de reglementare, că nu trebuie foarte mult, până și în Europa ai oameni cu open mind față de SUA și atunci ai putea să vezi lucruri mai pozitive care vin și pe partea de cripto. De asta cred că nu se aprobă acum ETF-ul. Cred că se vor judeca acele procese un an jumate, habar n-am, poate spre final de an e o șansă, că are și BlackRock, nu mai știu când e ultimul deadline pentru BlackRock acolo, dar acolo probabil se mișcă ceva la rotițe pentru aprobarea ETF-ului pentru Ethereum, care eu cred că mai devreme sau mai târziu va fi aprobat. Și înainte să fie aprobat, mi se pare o oportunitate pentru acumularea de monedă, pentru mine personal, ok? Pentru acumularea de monedă e destul de simplu. Eram în 2022, v-am zis, intră băieții mari cu bani, acum probabil se va aproba ETF-ul 2023-2024 și până atunci rachetă. A fost. La fel și pentru Ethereum. E o perioadă de latență, nu mai vrea nimeni, stă în lateral, nu mai mișcă nimic, totuși din bottom, care a fost undeva la $900, acum e 3000. Asta trebuie să înțeleagă. Își reacumulează zona de 3000 Ethereum în momentul de față. Nu își reacumulează 1000, își reacumulează 3000 de dolari. La fel și multe alte criptomonede și Bitcoin nu își reacumulează 30.000, își reacumulează 50-60.000, regiunea asta. Bun, blockchain are nevoie de ETH și alți, corect? Asta zic și eu. De asta acumulez Maga, zice Muhaha. 8 iulie este BlackRock. Ok, vedem. Nu știu dacă o respinge pe asta acum în mai, care probabilitatea e foarte mare să o respingă. Nu cred că în iulie vom vedea acolo ceva, dacă nu se întâmplă ceva extraordinar până în iulie. Totuși ăștia la BlackRock nu prea au avut rejectări. Pe ETF cred că 2 sau 3 în istorie din vreo 500 au fost rejectate. Să fie Ethereum al 3-lea sau al 4-lea, vedem.
Bun, mai verificați butonul de like dacă merge, zice Smoke Black aici. Dacă este Trump, se termină războiul. Greu de văzut ce se va întâmpla dacă este Trump. Va fi ceva interesant. Cred totuși că dacă nu iese oricineva în afară de Biden, e posibil ca economia să facă crash. Doar ce economia este ținută în momentul de față pe bypass. Știi, când inima ți se oprește, mai te trece pe bypass. Așa e și aici, pe bypass. Merge cât trebuie. Când nu trebuie, se trage firul, știi? Și dacă este probabil Trump, se va trage firul. O să vedeți și că demand-ul o să scadă, cererea mare din economia americană o să scadă și locurile de muncă și tot, deodată se trage, știi? Bam, se trage treaba de sub noi. Deci asta, dacă vine Trump, probabil se va trage firul. De asta că dacă vine Trump, probabil vom vedea o mini-recesiune sau chiar o recesiune la începutul mandatului lui. Doar ce ăștia nu o să lase lucrurile cum trebuie la final. Dacă rămâne Biden, e posibil să o țină așa până în primul an și la fel și la Biden. Primul an al doilea mandat pentru Biden, nu cred că rezistă mai mult economia de 2025-2026 până acolo. Dar o ține momentan așa, doar ce urmează alegerile acum. Dar la un moment dat când se va trage firul, o să vedeți bip și o să fie rachetă în jos. Bun, Big Mike zice Muhaha, Tupac, președinte. Poate vine Michelle Obama. Ce-ți caută Michelle Obama? N-are șanse Michelle Obama. Nu cred că votează nimeni pe Michelle Obama. Ce părere ai despre Manta și ce părere ai despre VCs foarte tari ce investesc în proiecte gen cum e Binance Labs, Animoca, Multicoin Capital exemple, etc., care investesc în proiecte noi. Asta au făcut și în ciclul precedent. Ele nu sunt prietenele voastre, nici Binance Labs, nici toate astea pe care le-ai zis tu până acum. Ce fac ele? Ele încearcă să intre în primele runde, cele de private, de seed, la prețuri destul de bune. Dar odată ce intri în private și în seed, ai și un risc acolo. Adică vine, de exemplu, Binance Lab și îți investește într-un private. Ai deblocare 3%, 5%, 10% la TGA. TGA este momentul în care se lansează moneda. Tu investești, de exemplu, în 2023, moneda se listează în 2024. Aștepți un an până când se listează moneda. Când se listează, tu nu poți. N-ai deblocarea tuturor tokenilor, că probabil dacă s-ar debloca și ar face 10x, s-ar vinde VC-urile și ar nenoroci moneda. Neavând asta, îți dai seama că ele în background fac și marketing, ok? Investesc, fac și marketing pentru proiectul în care investesc, au o deblocare sau deloc, poți să ai zero deblocare la TGA, care asta e cea mai bună pentru monede în general, dar poate unii investitori mari nu intră dacă ai 0%, poți să ai blocat 4 luni, 6 luni, 8 luni monedele și nu să te atingi de ele, dar în momentul ăla când moneda se listează, ea are tracțiune, are marketing, are toate cele, urcă, vine ciclul de bull market și atunci când ea tot crește, atunci descarcă VC-urile, cum s-a întâmplat și în ciclurile precedente de piață. Ia cazul Solana, adică cazul Solana în cel mai realist, adică au investit ăștia VC-urile de la câțiva cenți, sau să ai 100-150, apoi au văzut ce cădere masivă. De ce vin căderile astea? Păi sunt mulți care au intrat în zonele alea de jos și apoi vin deblocările respective. Deblocările care de sigur aduc inflație și tot așa, ok? Deci e și bine și rău că investesc astea. Bine la început, nu trebuie să te uiți că pe ele, că asta e concluzia. Te uiți, bă, investesc astea. Înseamnă că o să ai marketing, o să ai development, o să ai tot, deoarece ăia mai și investesc, mai și dau bani la echipă, mai poate, adică mai au și alte zone de investiție, poate în companie, și atunci poți să zici, ok, tokenul ăsta pe termen, să zicem, median, poate să performeze, deoarece are toate lucrurile ca să poată să ducă. Intrare la CNBC, intrare, nu știu, parteneria cu nu știu cine. Toate astea nu vin de la sine. Adică nu vin de la sine. Toți ăștia fac legăturile ca să ajungă la persoanele potrivite, ok? Dar la un moment dat, de ce intră VC-urile? Știți de ce? Păi intră să iasă, mă. Că nu intră VC-urile să țină ție. Așa e și la companii. Adică VC-urile intră ca să iasă și toți investitorii intră ca să iasă, nu? Adică nu să țină ție, să nu știu ce. Că asta fac în general cei care au investiții, gen fondurile astea mari de investiții, ok? Asta e răspunsul. Bun. Nu vrei să intri în private, să iei la Tokero token? Nu, cred că intru, nu știu. Nu m-am interesat, sincer, ca să zic.
Bun, tocmai, și nu este o strategie să descărcăm și noi cu ei, nu doar suntem aici să facem bani, nu să ne îndrăgostim de ele. Mersi mult. Acum depinde ce plan ai, că unele monede, adică sunt unele care, da, descarcă VC-urile, dar încă mai au relevanță. De exemplu, ia cazul Solana. Solana, îți dai seama, VC-urile au descărcat ce au descărcat, desigur și la Meta Research și toate ce au descărcat cât au putut, pe urmă le s-au blocat conturile și toate cele. Dar au fost și mai multe care au investit în Solana, pe urmă Solana a picat destul de mult, s-a dus în zona de $8 și apoi, totuși, dacă ai relevanță ca și blockchain și ai, ce zicem, ceva acolo, ceva tracțiune pe blockchain, înseamnă că poți să-ți revii, adică găsești investitori noi, adică înțelegi, oameni noi, cu capital poate și mai mare, mai departe, dacă proiectul tău reușește. Adică nu înseamnă că dacă VC-urile alea de bază descarcă, nu vin altele sau investitori cu capital mai mare, să zicem așa, care preiau ștafeta pentru dezvoltarea blockchain, dacă el este încă relevant. Aici depinde de relevanță, ok? Dar multe blockchain-uri din trecut au problema asta, că nu mai au relevanță. Odată ce nu mai ai relevanță și nu mai ești în prim plan, nu mai vin ăștia să investească în tine. Și cum credeți voi că se fac X-urile alea? Păi se fac de la Gigel, care cumpără de la colți de $50 Solana și Igor, toate astea. Nu, toți ăștia mari fac cu market maker și tot așa. N-ai cum altfel să faci X-urile alea masive. Bun, nu mai vedem noi ce a fost în trecut, toate listate cu capitalizări mari și la prețuri de coca. Da, sunt listate multe la capitalizări mari, dar asta am zis și eu. Multe s-au listat la capitalizări mari față de în trecut, deoarece la început erau puține visuri, acum mai multe visuri, mai mult capital, mai mari listări, mai mulți market makeri, mai mare listare, înțelegi? Și o faci mai rapid. Uludu, de exemplu, da, Workcoin vin deblocările în iulie, mai avem până în iulie totuși pentru Workcoin, sperăm că până atunci să prindem un mini ciclu de altcoin season pentru Workcoin, dacă îl văd în 20 sau peste 20, de sigur o să vând ceva din el. Să vezi când se înlochează milionul de BTC al lui Satoshi. Nu o să fie un impact atât de mare pe cât crezi dacă se deblochează milionul în Satoshi. Chiar, clar o să fie un impact, deoarece lumea o să panicheze, mamă, cine a mișcat monedele lui Satoshi sau cine l-a vândut, dar nu e atât de mult, chiar dacă s-ar vinde pe piață, direct. Adică ar lua Bitcoin 50% cel mai probabil, dar pe urmă, crede-mă că dacă BlackRock a venit, a băgat ETF, toate astea, au un plan de rezervă. V-am zis care sunt market makerii. Păi uite-l aici, uite market makerul. Uite market makerul aici. Uite-l pe Sailor. Ăsta e market makerul principal pentru Bitcoin în momentul de față. Eu am mai vorbit despre asta. Ok? Asta e, altcoin-urile au VC-uri. Bitcoin îl are pe Sailor și are ETF-ul, care ETF-ul desigur vine cu pensii, cu toate alea. Apropo de ETF, ați văzut că, și vă ziceam, erau mulți pe chat, domnule, ETF-ul doar cumpără, ETF-ul nu mai pică Bitcoin, ETF-ul. Da mă, ETF-ul poate să și vândă, de ce? Băi, ce face ETF-ul? ETF-ul, dacă vine un fond de investiții, de pensie, nu știu ce, deci da, vrem Bitcoin pentru clienții noștri, cumpără ETF. Dacă clienții ăia zic, bă, vinde-ne, că uite, vinde Bitcoin, că nu mai nu știu ce, sau nu mai au influx și sunt doar câțiva care vor să vindă, iese din ETF-ul respectiv și se vinde și ETF-ul respectiv, ok? Așa merge, ăla nu doar cumpără, da? Și ați văzut că după 70 ceva de zile la rând în care am avut influx pozitiv pentru ETF-ul de Bitcoin, acum el a stagnat și chiar a mers în jos o perioadă, cel de la BlackRock. Am avut o surpriză pentru cel de la Grayscale, care după nu știu câte zeci de zile de cădere, știi că de acolo se retrăgeau mereu și venea vânzarea pentru Bitcoin, am avut un influx pozitiv în ETF-ul ăla de la Grayscale pentru prima dată după o lungă perioadă. Deci mixed feelings. Teoria mea e că ăsta a fost primul val care a venit. De ce? Păi ăștia care au zis, bă, să aprobă ETF-ul, nu se aprobă. Nu se știa. Adică nu știa fondul ăla de investiții de pensii că, bă, să aprobă neapărat ETF-ul. Erau doar astea care erau pregătite. Clienții lui BlackRock, toate erau pregătiți ăia cu prima fază, adică e primul rând, știi? Primul rând, dar erau pregătiți. Da, să aprobă, băgăm, știi? Dar restul, păi până s-a dus vorba, până a sunat fondul ăla de pensii la clienți, a auzit, s-a listat, domnule, la 65 de ani, s-a listat ETF-ul ăsta pentru Bitcoin, s-a sunat pe ăștia pe la 30 de ani, știi, să investească în fond de pensii. Ce face un fond de pensii? Banii se investește în numele tău, nu știu ce, și când faci 75 de milioane de ani, atunci la pensie îți dau fondurile, tată. Până atunci ei țin banii respectiv pentru tine, ți investești și ți dau atunci la pensie. La asta că n-ai tu nevoie între timp
timp de banii aia. Dacă investești la 30, așa că ți dăm noi la 70, poți să faci party pe barcă la 70, moșulică cu banii aia, știi? De asta. Dar până îl sună pe ăla, până să duce vorba, că s-a aprobat ETF-ul, hai investește și tu, hai investește și tu. Uite, avem ETF-ul ăsta, 1% alocare. Zicem tuturor, băi, până se întâmplă toate astea, durează. Și ai un lag. Lagul ăsta 3, 4, 5 luni, depinde. Și atunci vine valul 2. Valul 2 în care o să vezi fonduri de pensii mai mari, investitori mai mari care vin deja, s-au dus ceva vorbe și am avut câțiva care au investit câteva miliarde acum, au câteva zile în ETF-ul Bitcoin, dar durează. O să vină valul 2, care valul 2 probabil o să fie mai mare decât valul 1 de investitori, ok? De asta cred că e improbabil ca ciclul să se termine aici, având în vedere că ai avut doar primul val, ok, primul val, plus că acum se fac intrările, știi? Hai mă, dă-ne și noi o intrare mai bună, 50.000, hai 50.000, hai 40.000, hai 55, dă-ne să ne ducem și noi la clienți, uite, Bitcoin-ul ăsta a scăzut totuși, e pe urcare de atâta timp, acum are o corecție, intrare bună, acum o facem, știi? Hai că trebuie să ai o perioadă de stabilizare în care să se facă intrările, înainte de aia, ăștia n-au experimentat, instituționalii n-au experimentat un ciclu de la de boom pentru Bitcoin, îl vor experimenta și să vezi ce experiență o să fie acolo, când Bitcoin va duce 200-150.000, o să fie primul lor ciclu, în viața lor n-au experimentat așa ceva, ok? Cripto e singurul spațiu care poate să-ți aducă 3, 5, 7x în termen de 3, 4, 5 luni și încă se mai poate, ok? Sau chiar un 2x, bă, am băgat în Bitcoin-ul ăsta, în 50.000 a făcut 100.000, păi pentru ăștia care investesc în ETF-uri care dau 3%, 5% pe an, păi când văd că au dublat banii în primul an, zice, mamă, mai dăm, hai, dăm, știi? Adică ei n-au experimentat. Îți dai seama ce manie o să fie acolo din partea lor și câte cere, câte telefoane o să fie. Ai, Bitcoin ăsta am auzit și eu. Adică cum ai văzut în trecut pe retail, așa o să fie acum pentru instituțional și pentru fondurile astea de pensii, de toate cele. Ok? O să fie frumos, Numai că acum e perioada asta de acum să fac entry-urile, ok? Acum să fac entry-urile în perioada asta de latență. Acum se sună clienți. Hai. Bun. Hai sculai măcar pentru info de calitate. Bogdan Man, much love, apreciez. Spune de piața chineză, ETF-urile BTC ETH din China. Am vorbit și despre asta înainte să aprobăm. Am zis că probabil nu va veni capital mare de acolo. Piața oricum e mai micuță momentan decât cea din SUA. Nu știe exact de fapt ce bani se perinde neapărat pe acolo. Momentan influxul n-a fost atât de mare, doar câteva zeci de milioane care au intrat în Bitcoin și ETH față de miliardele care au intrat din SUA. Tot SUA conduce piața. Din punctul meu de vedere o să dureze destul de mult mai mult decât în SUA până când vor intra neapărat banii aia din China sau din Asia în Bitcoin. Se va întâmpla? Da, se va întâmpla, dar mult mai ușor decât s-a întâmplat aici. Adică nu e același hype și în niciun caz nu o să fie aceeași reacție și nici n-a fost aceeași reacție și v-am zis dinainte, probabil o să fie un nothing burger acea aprobare de ETF în China pe termen scurt. Pe termen median, mai lung, așa probabil o să se vadă ceva, dar nu imediat. Bun, dacă nu mai vine faza 3 de bull, așa a zis Crypto University, nu știu, nu mă uit. Dacă nu mai vine, se poate să nu mai vină, dar asta trebuie să ai plan pentru orice scenariu. Vine bear market, mai facem noi minime pe altcoin-uri, trebuie să ai scenariu pentru asta. Face dublu subsol aici, urcă, trebuie să ai scenariu, trebuie să ai plan, trebuie să ai execuție de fiecare dată. Nu trebuie să fii prins cu izmenele în vine, că n-ai de ce să fii prins. Trebuie să ai lichiditate pe margine, acolo, să fii pregătit și pentru scenariul ăla. Dacă piața pică și să mai facă altcoin-uri un nou minim, e o oportunitate majoră. Șanse nu sunt atât de mari să-ți mai facă neapărat un nou minim versus USD atât de mari, dar poate să facă un dublu subsol, adică un gol, nu știu, să ducă din nou în 20 un pic de dolari. Se poate asta, s-au împolcat în 3. Se poate, dar din nou probabilitatea nu e atât de mare. Probabilitatea e să găsească un bottom aici regional, să-ți acumulezi o perioadă și apoi să mai îți încerci încă un raliu. Bun, ce sumă ai nevoie pentru a fi client BlackRock sau alte fonduri? Depinde. Nu știu exact care e suma minimă pentru a fi, dar îți dai seama dacă ești client acolo, trebuie să ai ceva sume. Adică nu bagi $100 la BlackRock, că nu te primește nimeni, nu îți deschide nimeni ușa. Top 3 alți care vor performa super bine peste 10x. Dacă știi, Doamne, aș pupa niște la icoană aici. Ne uităm, dar vezi, astea sunt întrebări
care n-ar trebui să-și aibă rostul pentru un investitor cu, să zicem așa, ceva istorie a acestei piețe sau a investițiilor în general. De obicei, Marcel, și nu mai au de tine, întrebările astea vin de la persoane noi în spațiu. Întrebările astea îți vor face rău pe termen lung. Tu asta trebuie să începi care îmi vor face mie 10x, deoarece tu te aștepți imediat la ea. Dacă eu zic 3 altcoin-uri, tu investești în ele și aștepți, stai și te uiți la ele, bagi $100 în fiecare. Băi, eu aștept 10x. Trece o lună, trece 2, trece 3, mai scad alea 10-20%, pe cine vii și înjuri? Păi Daniel Nița, că ele de vină. El mi-a zis 3 altcoin-uri, eu am investit în ele, planul mergea perfect. Și apoi au luat minus 50%. Păi ce s-a întâmplat, mă? Ce s-a întâmplat? Trebuie să strâng pe cineva de gât? Nu eu sunt vinovatul. Ăsta e că el mi-a zis să-l strânge pe la geldiță de gât. Știi? Dar ne uităm, adică ne uităm la oportunități. Dar trebuie să înțelegi riscul. Când intri în ceva, ai oportunitate și ai risc. La unele altcoin-uri, pe care noi am tot vorbit de ele, sunt un nivel de risc mai scăzut, unele sunt un nivel de risc mai ridicat. Îți dau 2 exemple. Polkadot e într-un nivel de acumulare în momentul de față cu un risc mai scăzut. Solana e un nivel de acumulare cu un risc mai median. De ce? Păi s-a dus din $8 în 200. Înțelegi? Polka stă în zona aia de jos de tot. Asta nu înseamnă neapărat că Solana nu o să performeze mai bine ca Polkadot, dar riscul e că tu deja ești la jumatea mutării pentru Solana cel mai probabil, ok? Față de Polkadot care e în zona de jos. Așa trebuie să le gândești. Bun. Mai departe. Deci asta, întrebările astea o să-ți aducă multe pierderi pe termen lung, deoarece te iei după X-ulescu, după X-ulească, bă, tu trebuie să treci pe un filtru gândirii tale. Facem o analiză, ne uităm pe aia, ăsta e riscul, ăsta e reward-ul. Tu trebuie să găsești investiții cu un risc mai scăzut și o oportunitate mai mare. Asta vrei, când te uiți pe ele, când te uiți pe grafice, când te uiți pe asta te uiți. Nu este nimic fără risc, adică zi 3 altcoin-uri care îmi fac 10x. Păi dacă îți dai seama, dacă știu exact care fac 10x și aș avea globul de cristal, eu nu sunt ca youtuberii aia să știu, mamă, dăm globul de cristal aici, luăm 3, da aici și astea fac 10x. Ai unele cu o oportunitate mai mare, cu risc mai ridicat, cu o oportunitate mediană, cu risc mai mic și tot așa. Dar riscul nu vi-l zice nimeni. Cumpără moneda asta, ajungi milionar pentru noapte. Da, a mers? Păi de ce nu e toată lumea milionar până acum? De ce? Păi psihologic nu puteți rezista, deoarece intrați într-o zonă, crește un pic, scad minus 70%, zici, Doamne ferește, nu mai vreau să aud de ele vreodată. Dar ne uităm, facem un overview și acolo în overview ăla poți să vezi la ce mă uit eu. Fiind investitor în piețe din 2015, în cripto din 2016, poți să te uiți cum gândesc eu, ok? Și cum mă uit la acest spațiu, cum aștept intrările și toate cele, poți să te uiți imediat aici în mod gratis, ok? Gratis. Bun, ești tare comic, o plăcere să te urmăresc, Daniel, zice Giu Gati. Daniel, ce părere ai de proiectul Duel? Ne uităm imediat și pe asta. Bun, aici. Hai să mergem, ce mai era aici? Mai era ceva? Nu cred, am vorbit, mai era Draca Miller despre AI. Înainte să vorbim de AI, să vedem ce a făcut Tada și ne uităm și pe grafic la Tada, vedem dacă vine într-o zonă cât de cât mai interesantă de investit după ce a avut o traiectorie bună pe care o aproximam, dacă mai țineți minte. Toată lumea era hater atunci că nu face, nu drege. A făcut din 2 cenți, cât a fost 2 cenți și un pic, s-a dus în 60, o mișcare prea rapidă din punctul meu de vedere pentru Tada într-un timp foarte scăzut și apoi a avut o corecție, ceea ce era normal, deoarece n-aveai cum să menții. Ok? N-aveai cum să menții toată mutarea. Dacă nu uităm aici la Tada, a intrat oficial pe piața din România. Aplicația și task-urile sunt în română. O inițiativă de apreciat din punctul meu de vedere, că nu sunt mulți din afară. Asta e o companie franțuzească care vin, să zicem așa, să se concentreze pe ce se întâmplă aici în România. Ok? Au și un parteneriat cu XFi care vor mediat și puteți să intrați și voi aici pe zona asta, deoarece cred că dau undeva la 15.000 în Tada, cred, habar n-am, aici. Ok? Dar puteți intra pe aplicație, aveți codul aici, este 08942B10DA. Pe ăsta îl găsiți desigur pe Twitter aici, aveți linkul mai jos pentru Twitter pentru a testa aplicația. Vedem, asta s-a listat, au venit, au intrat pe piață, proiect listat pe Multiversix. Ok, perfect, asta am și zis, trebuie să se întoarcă hype-ul ăsta din Bobber, în toate cele, trebuie să se întoarcă un pic și înapoi la ecosistem. Dar trebuie să vedem și tehnologia din spate. Adică, ok, s-a listat proiectul, toate ce le-a performat, a făcut din 2,50 de cenți, a picat, acum când ne uităm imediat pe grafic, acum vrem să vedem și cu ce vine pe partea de tehnologie. Și asta puteți experimenta aici, să vedeți cum arată aplicația lor și puteți să vedeți aici că au intrat, s-au listat, cred că pe Tokero, au intrat aici într-un parteneriat cu XFi pentru 15.000
16.000. Puteți să găsiți informații aici pe XFI, care este desigur și sponsorul acestui canal. Vocea ta este marcată ca de fiecare dată și apurile și tascurile sunt în română. Deci probabil o să puteți face tascuri pentru a primi probabil ceva monede și tot așa. Și puteți vedeți aici bună ziua, hello, toate cele. Găsiți la ei aici mai multe informații pe Tada. De apreciat, a zice. De apreciat că se concentrează și pe cetățeanul român, să zicem așa, în limba lui maternă, ok? Puteți să găsiți aici. Acum, Tada, dacă mergem pe grafic un pic, să ne uităm la Tada, ce facem? Pe X-Exchange, să ne uităm aici. O cădere pentru Tada aici, destul de mare, dacă vedem, din regiunea asta de aici, din 48 de cenți, dar cred că a fost mai sus. Asta e pe Exchange, eu știu că a fost 60 de cenți pe KuCoin. Da, o lăsăm așa. Dacă ne uităm aici cât a picat, numai din range-ul ăsta a picat undeva la 70% și a ajuns într-o regiune cât de cât interesantă. Cea de aici, ok? Asta e. Undeva nivelul de 14 ar fi și apoi ar mai fi nivelul ăsta de în zona de 13 și 10. Cred că Tada pe KuCoin ar putea fi mai relevant, să ne uităm care e mai relevant ca și grafic. Pe ambele le-am făcut. A zice, având în vedere poate că vin deblocările, ar putea vedea chiar 10. Deblocările vin mai iunie și voi cei care ați intrat desigur atunci la 2 cenți o să aveți deblocare din nou în iunie, din câte știu eu, ok? Pentru Tada. Eu Tada am luat, mi-am scos investiția de bază, acum restul o las. Mai acumulez, rămâne de văzut care va fi, să zicem, tentativa pentru Tada. Odată ce testează regiunea asta de aici prima dată, 13, 14 și apoi vedem tentativa undeva între 12 și 10. Cred că asta era relevant, trebuie să mergem pe daily ca să vedem pentru Tada aici, ok? Regiunea asta destul de relevantă, da, 9-10 cenți aici. Ar putea duce range-ul ăsta? Ar putea. Momentan încă n-ai aici un button confirmat. Button confirmat pentru Tada ar putea veni o dată ce urcă peste măcar 18 cenți. Aici s-ar putea confirma că ok, altceva se întâmplă. Doar ce ai avut o cădere masivă, n-ai avut buy în regiunea asta, vezi că și volumul e inexistent în momentul de față, vrei să vezi mult mai mult pentru Tada. Dar un button ar putea fi istoric creat în range-ul ăsta de aici pentru măcar a încerca regiunea asta de sus pentru Tada. Mai sus depinde cum se mișcă. Acum, am intrat pe piața din România oficial, trebuie să vedem mai mult, adică trebuie să vedem și alte piețe, trebuie să vedem, să zicem, hype și din alte zone. Fără internațional e foarte greu, foarte, foarte greu. Trebuie să ai expunere internațională foarte, foarte masivă. Asta e probabil și cu e-gold în momentul de față. Trebuie să ai expunere foarte, foarte mare. Asta ceva pentru portofoliu de bază, din punctul meu de vedere, nu portofoliu de risc, adică dacă vrei să investești în monede de genul ăsta, e destul de clar că ai vrea să ai în portofoliu de risc, ok? Portofoliu de bază e total altceva, ok? Bun. Cam asta pentru Tada aici. Asta ar fi, să zicem, regiunea destul de mare aici pentru Tada în care ar putea încerca. Vreau să văd ce reacție are de aici. Momentan nu mă coafează volumul ăsta, adică vreau să văd un volum mult mai mare. Măcar să vedem ce am văzut aici în regiunea asta din februarie de la listare. O monedă totuși nouă care s-a listat aici pe Multiversix undeva în februarie 24, a ajutat destul de mult ecosistemul aici. Următorul care va fi pe Multiversix va fi Soxno. Cred că în zilele viitoare cel mai probabil vom afla mai multe informații despre Soxno, care se va lista, eu vă zic dinainte, așa, din ce am mai văzut, probabil undeva, cred că iunie ar putea fi zona, cred că el trebuia să vină mult mai devreme, din câte țin eu minte, văzusem la ei ceva informații, trebuia să vină probabil în mai, acum pare că vine undeva în iunie, deci următorul va fi Soxno. Îl analizăm și pe ăla la momentul potrivit, momentan vreau să văd cum e tokenomics-ul, cum sunt deblocările și toate cele, să putem vedea o performanță măcar a tokenului la început, similară ca Tada. Momentan încă nu știu prea multe detalii pentru Soxno. Bun. Salutare și Hristos, a înviat Gabriel Ionuț Abrudan. Ce părere mai ai despre NIO? NIO pare că se îndreaptă spre un bottom și toate astea, acțiunile astea chinezești, pare că se îndreaptă spre un bottom anul ăsta. NIO, interesant, dintr-o companie care era, să zicem așa, spre insolvență, acum au venit earnings-urile pentru primul trimestru, care au venit bine, chiar au dublat vânzările, chiar au făcut chestii interesante, mă uitasem pe situația financiară, deci NIO pare că se îndreaptă spre un bottom ușor.
Bun. Mai departe, mai lăsați comentarii. Stoxno, cel mai bun. Rămâne de văzut. V-am zis, una e compania, una e token. Vreau să văd token. La Tada v-am zis la început. Am văzut token, am văzut deblocările, am văzut cum a plecat. V-am zis cel mai probabil va face bine. A făcut bine. S-a dus rachetă, prea rapid. Asta a fost problema din punctul meu de vedere pentru ei. Prea rapid. Adică când ai o extensiune atât de rapidă și pe urmă pici atât de rapid, pe urmă e greu să mai prinzi hype-ul necesar pentru remontada, știi? Dar pare că vine într-o regiune interesantă. Bun, mai departe. Bun, Shegold a picat o grămadă când a fost lansat. Corect, dar Gold a fost într-o altă perioadă lansat, a fost în 2019 în regiunea respectivă în care nu avea de multă concurență. Că asta e, acum pe AI și foarte multă concurență, că Tada vine pe partea de inteligență artificială, partea asta de AI, data de AI și toate cele. Acum e din ce în ce mai mare concurența aici, ai Fetch, ai altele, concurență mai mare, ok? Render, nu mai zic și altele. Azi ce a zis Druckenmiller, ne uităm un pic aici la Druckenmiller despre AI. Duncan Miller, unul dintre cei mai buni, să zicem, inteligenți investitori din istorie. Unul dintre, nu poate cel, acum a mai îmbătrânit și el și nu mai știe treburi, dar ne uităm imediat să vedem aici. Cred că asta era, ia să vedem. Ia stai. A lot of what we recognized. Ia, bun, dăm aici. Excitement about AI sort of came into play with that discussion because you're worried that it's going to take a lot of investment and there's no savings. We got to build up the defensive cores everywhere. And you were early with NVIDIA. You were early with AI. You pared back a little bit, but are not less bullish on the prospects for it, are you? Well, first of all, I wasn't early with NVIDIA. My young partner was early with NVIDIA. He called me in the fall of 22 and said that he thought all this excitement about blockchain was going to be far outweighed by AI. And I asked him how to play it, and he told me I should buy this company, NVIDIA. I didn't even know how to spell it. I bought it. Then a month later, ChatGPT happened. Even an old guy like me. Deci a intrat în Nvidia de vreme. Clar recunoaște că e un pic outdated, un pic bătrânel așa. Druckenmiller Miller și când auzi de Nvidia nici nu știa să-i pronunțe numele. Ok, dar vedem ce zice acum. Me could figure out, okay, what that meant. So I increased the position substantially. I said in an interview in June of that year that I expected to own Nvidia for 2 or 3 years, that this was a mega trend like I'd never seen, potentially bigger than the internet. But when the stock went from 150 to 900. Azi că e un trend foarte important pe care îl vede, poate mai mare decât internetul, cel puțin asta la momentul potrivit. I'm not Warren Buffett. I don't own things for 10 or 20 years. I wish I was Warren Buffett. Azi că el nu e Warren Buffett și nu ține lucruri pe termen, nu știu, de 10 de ani de zile și când a văzut că acțiunea s-a dus atât de sus rapid, ce a făcut? A vândut o parte. De ce? Stai că ne ce imediat. And 150 to 900, yes, we did cut that position and a lot of other positions in late March. I just need a break. We've had a hell of a run. A lot of what we recognize. Azi că a tăiat multe din poziții, inclusiv Nvidia, undeva la final de martie, asta a zis. Has become recognized by the marketplace now. We expected Powell to come back and repivot, which he subsequently did. But no, long term, we're as bullish on AI as we've ever been. Ok, suficient. A zis că pe termen lung e foarte, foarte bullish pe inteligența artificială, dar pe termen scurt vede un top. Ăsta un investitor bun. Bine, el are și mai mulți oameni care fac research de piață și alte lucruri. Adică nu e să zici că stă Druckenmiller în fiecare zi și observă el ce se întâmplă acolo. Are oameni în spate mult mai calificați, să zicem așa, mai ales pe partea asta de inteligență artificială și poate are date un pic mai, să zicem, mai bune decât investitorii de bază despre AI. Și după ce am văzut acest interviu, pare că AI o ia un pic în jos. Și dacă te uiți la
Ce în scădere astăzi, imediat ne uităm un pic să vedem dacă e mai aceeași. Da, dacă te uiți aici, ai IU pe scădere, după ce ai avut ieri un pump în regiunea asta, similar cu ce ai avut pe Worldcoin. Ai Worldcoin-ul, la fel în scădere, după ce ieri a avut un pump destul de ridicat în regiunea asta de 6.5 aici pentru Worldcoin. Ai Fetch-ul, imediat aici, același lucru care peste 2.52 și bam, cădere aici, ok? Deci pare că AI-ul suferă astăzi. Azi vedem și Nvidia. Nvidia ce face? Dacă e același, să zicem, același lucru. Nvidia a dat și ea pe roșu. Dacă observăm aici, după ce a zis ieri Druckenmiller aici pentru AI, că vede un hype momentan pe termen scurt și poate un top local aici. Ok. Nvidia, dacă ne uităm, regiunea asta 846 ar fi problemă. Dacă pică sub range-ul ăsta, seamănă foarte mult cu Tesla, de când era în sfera aia de lateral și până la urmă s-a dus în regiunea asta de aici. Cred că și Nvidia face cam același parcurs. Și uite să vă arăt la ce mă refer din punct de vedere al graficului. Uite, deci că e Tesla când era pe aici, prin regiunile astea. Asta de aici și asta seamănă destul de mult când avem targetul, dacă mai țineți minte, pentru Tesla în regiunile astea de jos, undeva la 130-90, fie range-ul ăsta, fie range-ul ăsta, seamănă foarte mult. Asta e zona de distribuție în mare parte și dacă te uiți aici la Nvidia, pare cât de cât similar aici. O confirmare clar ar veni sub 771, dar din punctul meu de vedere poate pentru Nvidia ai putea să o vezi un pic mai aproape, undeva la 847 aici pentru Nvidia, ok? Deci pot să fiu un pic de acord că hype-ul ăsta ar putea fi, să zicem așa, pe sfârșit pe termen scurt, dar pe termen lung cred că nu se termină aici, după cum a zis Druckenmiller, cum au zis și Elon și alții, ok? Deci și Elon și alții au zis același lucru și alți investitori mai mari au zis același lucru și alte fonduri de investiții, inclusiv Larry Fink, ok? A zis că probabil hype-ul pe AI nu se va termina aici, e doar începutul, ok? Ca asta și am și zis pe Twitter. E începutul, finalul, e un fel de final a primei zone de hype, adică ar putea fi un mic top local pentru o remontadă. Dar totul se va duce pe ce vom vedea pe earnings-uri pe 22 mai pe Nvidia. Și cred că vor veni încă bine. Adică nu văd ceva care să îmi dea în momentul de față ceva să-mi zică că bă, vin earnings-urile, încasările, dacă e să luăm pe română, pe Nvidia nasoale pe 22. Cred că vor veni bine. De asta cred că avem o mică perioadă de corecție acum, dar totuși cred că vom vedea un boom spre 22 pentru AI, inclusiv Nvidia. Care e planul? Planul meu pentru Nvidia, că o dețin din zonele de jos pe Nvidia, nu mai știu care era entry-ul, cred că undeva pe aici, da, e pe grafic. Bun, entry-ul pe Nvidia aici, ok, n-am vândut nimic undeva la 210, totuși dacă mi urcă peste 1000 vând. Planul ar fi că dacă văd peste 1000 în earnings-uri, și încă e posibil, ok? Am și aici potențial sell. O să fac și update-ul pe newsletter. Zic eu că în 2 zile cel mai probabil vine. Am avut timp acum cu Paștele, dar cred că în 2 zile vine, ok? Pentru cei de pe Patreon. Dar din nou, cred că dacă urcă peste 1000, probabil o să vând pentru prima dată Nvidia, ok? Deoarece cred că da, ne putem îndrepta spre un top. Și apoi sell-urile pentru Nvidia ar putea fi în regiunea asta de aici, undeva la 1091, 1044, 1020. Dacă văd asta, cel mai probabil voi da niște sell-uri aici, poate un 10%, poate un 15%, poate un 20%, rămâne de văzut. Acum, ce se va întâmpla cu AI-ul pe cripto? Nu, asta e întrebarea. Worldcoin-ul, na. Dacă ne uităm la el din perspectiva asta și începem imediat și analiza pe Bitcoin, aveți puțină răbdare și pentru celelalte. Dacă ne uităm aici, da, a încercat aici, vezi, dar până când nu ți închide un weekly peste 6.2, o regiune foarte importantă, încă nu putem zice că ăsta devine bullish deodată. Totuși vezi că până acum ai avut câteva iterații, una, două aici, în care ai putut să vezi urcări destul de impresionante după căderi mari. Ai avut cădere aici de 63%, ai avut urcare de 389%, o să dau așa un zoom ca să vedeți și voi. Ai avut cădere aici de 56%, ai avut aici un boom undeva la 461 și acum căderea ai undeva la 67%. Una dintre cele mai mari momentan pentru Worldcoin, dar a avut și cea mai mare urcare aici, dacă vedem, dacă nu pui pasta de la început de bază. Acum, dacă ăsta îmi reacumulează aici și îl văd până în iulie-august în regiunile astea superioare, probabil aici o să vând ceva Worldcoin, ok? În range-ul ăsta superior. Ăsta ar fi planul. Vedem, momentan încă arată sub presiune, la fel ca restul pieței. Nu arată extraordinar, pare că vrea să retesteze low în range-ul ăsta. Fetch.
Fetch, intrarea în 50 de cenți pentru Fetch, nici ăsta nu arată că ar fi pregătit de o altă urcare momentan, pare mai repede că ar vrea un rounding bottom poate în regiunile astea de jos de aici cu timpul. Deci pare că nici ăsta, poate atunci în earnings-uri să vezi o urcare, poate dacă până în earnings-uri, nu știu, într-o săptămână, două, revine în regiunea asta aici, ai putea să vezi poate un nou pump în range-ul ăsta pentru Fetch. Ar pare că reacumulează. Problema pentru mare parte din piață, mai ales cea de altcoin, n-ai volum, e moartă, pare moartă în momentul de față și o să analizăm Fetch un pic mai târziu, mai pendelete și cu targeturi și cu toate cele, dar după cum vedeți aici, avem două opțiuni, fie ai minim în urcare și aici îți facem minim în urcare, să ducem mai jos, gen nu să ce sub 1.9 și apoi îți urcă peste 2.4, atunci da, probabil bottom is in, bam, bun, în Nvidia earnings îl vezi aici, dar depinde ce se întâmplă săptămâna asta plus săptămâna viitoare și o să ne dea mai multă încredere aici. Momentan arată ca o distribuție dacă te uiți, eu mai mulți grafice de genul ăsta, așa ștergem ca să înțelegi ce zic, bam, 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 distribuție, ok? Așa arată un grafic de distribuție, până când, desigur, urcă peste nivelul ăsta 2.54, de aici destul de simplu de analizat la nivel de daily și îți sparge distribuția asta. Dar momentan, atât timp cât rămâne la 2.54, aici a avut prima zonă de distribuție, asta e a doua zonă de distribuție aici. Ce înseamnă? Care ar fi targetul? Păi targetul ar fi, cel mai probabil înapoi, măcar aici, în regiunea asta de jos, de low, între 1 și 1.2 pentru el, atâta timp cât nu ți invalidezi acest scenariu de distribuție până în range astea de jos de aici, ok? Bun. Dacă mergem pe weekly, încă stă binișor peste 9 și 21, o confirmare că mergi din 55 EMA ar fi închidere sub 1.8, ok? Sau măcar testarea sub 1.8, atunci da, cel mai probabil o să vezi de regiunea asta aici, care probabil va fi un buy destul de cel long term aici, din nou pentru FCI în range-ul ăsta, ok? Și aici m-ar interesa și pe mine. Bun, BTC 55DK, unde e mă BTC 55DK? Că nu e, că nu e, este 62.600 în momentul de față și vorbim imediat și despre BTC aici pe Bitfinex, vedem ce s-a mai întâmplat cu el, cu Bitcoin-ul ăsta și imediat facem analize și pe toată piața, intrăm aici și pe acțiuni imediat, mergem pe Crypto Bubbles, dar înainte, dacă vă place această conversație, aceste analize pe care le vedeți aici și desigur le vedem împreună, nu? Puteți să apăsați butonul de like și imediat vă arăt unde găsiți. Imediat vă arăt unde îl găsiți. Aici. 874 ducem în 1000 până intrăm pe Bubbles, eu zic că o putem duce așa puternic. Render e la fel, imediat vorbim și despre render, toate linkurile aveți aici, inclusiv XFi, intrați la ei pe Twitter, deoarece vedeți acolo mai multe lucruri interesante despre acest parteneriat cu Tada. Uite aici, Tada 15.000, airdrop is coming soon. Stay tuned. Încă nu avem toate datele, dar intrați la ei pe Twitter, dați un follow aici și o să vedeți când se pun lucrurile în mișcare. La chestia de airdrop-uri, Frentech, ați mintat Frentech sau nu? Mă găsiți și pe mine pe Frentech, am și club pe Frentech, noi l-am mintat de ceva timp. Câte puncte ați strâns? Cei poate sunteți aici pe chat. Câte puncte în Frentech ați strâns? Nu? Că punctele alea acum, fiecare punct e un friend. Care friend, nu știu, cred că undeva era la $2 mai devreme, a fost și 3 mai devreme, totuși decent, nu? Dacă ați strâns vreo 500 de puncte, mamă, $1.500, ceea ce destul de binișor. Ia să vedem, ia să intru un pic pe Frentech aici, să vedem ce se întâmplă. Bun, salut membrii de aici de pe Frentech. $2 în momentul de față, a fost 3. Rămâne de văzut, e un experiment interesant. Deci ăsta a venit airdrop-ul ăsta pe care l-am farmat și nu l-am vândut. Asta ca să înțelegeți, n-am vândut încă. Dacă sunt $50 îl vând atunci, dacă nu îl las acolo. Și mai e pentru cei care au pus Saga la staking, Saga ăla de la mintat pe Binance, ok? Și pe ăla, dacă l-ați pus la staking peste, cât era mă, 100... Peste 100 și ceva de Saga, cred. Cât era? 120? Sper să nu vorbesc prostii. Dar cred că undeva pe acolo. Peste 120 de Saga trebuie să puneți la staking și mâine vedem cât primim. Eu l-am pus, v-am zis și vouă pe Discord. Intrați pe Discord, aveți mai jos linkul de Discord, absolut gratis, dați click pe el, bam, și intrați pe Discord. Apropo, dacă primiți mesaje de la mine pe Discord, pe Twitter, pe YouTube, pe whatever, dacă primiți de la mine mesaj, 99% nu sunt eu. Sunt conturi false, sute cu numele meu, pe Instagram, pe Twitter, peste tot. Și vă dă, investește în asta, intră pe linkul ăla. Nu sunt eu, raportați-le nenorocițile că n-am ce să le fac. În cazuri mai extreme în care chiar vă fură bani, duceți-vă la poliție, ok? Cu ce s-a întâmplat, cu tot și poate mai recuperați ceva, dar n-am ce să vă fac. Adică e pur și simplu, n-am control asupra acestei chestii, ok? Deci când intrați pe Discord, țineți cont că e posibil să fiți băgați în seamă de un fake Daniel Niță, care să vă zică nu știu ce habar n-am.
de investiții direct, bloc, direct, toate alea, nu sunt eu, ok? Sau verificați de 15.000 de ori și nu trimiteți bani, nu trimiteți banii voștri nimănui. Peste 101 de Saga, ok, da, și 4x multiplier dacă ai pus 95% din Saga, ăla mintat de la început, ăla pe care ai avut primul airdrop, nu ăla de pe Binance, și airdropul de la ei, dacă l-ai pus pe ăla, atunci e 4x multiplier. Deci mâine vine, dacă ai pus peste 101, mâine vedem ce primim pe partea aia de la Saga. Bun. Ce părere ai? Real sau Bayern? Eu aș vrea Bayern. Nu-mi place, nu sunt prea fan Real. Știu cum o să mă înjure lumea pe chat. Sper ca Dortmund să câștige Champions League. Pare bine, uite, o echipă germană, bă, nemții au buget, au ca lumea, n-au miliarde de dolari, cum are Manchester City și toți ăștia. Bă, o echipă muncitoare, o echipă... Asta, mă, trebuie să fie fotbalul. Vezi că și fotbalul s-a dus naibii. Nu mai e, acum nu mai e despre bani. Nu mai poți să te uiți tu la un fotbal ca lumea. O să fiu prezent la Euro, cred că la un match minim o să fiu prezent la Euro 2024 al României, clar. Am prins bilet după 15.000 de încercări. Bun. Mai departe, în curând o să fie fake și pe YouTube. Da, o să fie fake și pe YouTube și pe Voce și pe tot. O să fie fake peste tot. De asta o să avem nevoie de ceva digital, un ID digital. Dortmund, da. Zic că Real cu echipa de acum și finala Real Dortmund câștigă Real. Eu sper să câștige Dortmund, sincer. Nu mai am cu Realul, cât să mai câștigem în Realul. E suficient, hai cu ăștia mai mici. Bun. Deci am zis, deci mâine verificați dacă ați pus mai mult de 101 Saga, verificați acolo, verificați pe Frentec dacă ați mintat Frentec. Știu de cineva mesaj aici, Alin, zice Hala Madrid pe Frentec. DOT facem și DOT imediat. Divergență pe BTCD, n-ai cum să te uiți, mă, pe divergențe. Cine se uită la indicator pe dominanță e mai rău ca la orice analiză tehnică pe care poți să o faci. Ăla e o dominanță. Nu e un preț care să zicem așa, să poți să-l iei în timp. E o dominanță. Nu prea e cum să pui indicator pe dominanță. Adică e complicat. Foarte complicat. Nu am încredere în niciun indicator care e pe dominanță, pe care poți să-l pui pe dominanță. Tu poți să te legi de orice, îți dai seama la analiză tehnică dacă e să o iei așa. Ce pare de airdrop-uri spre Dream? Momentan a fost dezamăgire. Eu n-am luat DIM, dar a fost dezamăgire. Știu de la Ace momentan că tot s-a așteptat la niște airdrop-uri, dar nu știu dacă vor veni prea multe. Cred că mâine vine ceva, din câte am înțeles, pentru DIM. Plus că token nu a picat. Dacă ai luat în 6, acum ai 3. Deci deja minus 50%. Cât să-ți dea airdrop? Nu? Că asta e, cu airdrop-uri e mișto când lucrurile sunt stabile. Dacă moneda îți pică și nu mai are fund sacul, e nasol atunci. Bun. Vă aștept la Vintage pe 22 mai. 22 mai o să începem la ora, cred că 5, pe acolo. Penurile probabil o să înceapă undeva pe la 7. Dar astea scurte, 15 minute, ceva, nu știu. Unde suntem pe Wall Street Sheet, Mica, astea, simpluțe așa, știi, adică Bitcoin, în mare parte va fi pe Bitcoin, făcut doar cei bits a day. Eu sugerez să încerci indicator pe UST.de și să vezi schimbarea. Nu există nici pe UST.de indicatori. Adică tu poți să-i pui, dar să te uiți pe indicatori. Oricine face analiză tehnică și trading realist o să zică că e o prostie să pui indicator pe UST.de și pe dominanță, ok? Ai făcut trading pe Zodi? Nu, n-am făcut pe Zodi, doar pe lună, care uite că n-a mers ultima, vezi? N-a mers. Dar am luat un trade deja luna asta, tot pe Bitcoin, a adus undeva, nu știu, la 1,4% ultimul, a câteva zile, pe trading live. Bun, mâine, cred că mâine facem trading live pe patron sau vineri, rămâne de văzut undeva pe acolo. Bun, am pus pe AutoInvest pe Binance Daily. Apropo de Binance, și acolo se listează, azi de mega drop. Se listează Bounce Bit, care este un proiect care vrea să ajute Bitcoin, așa, un pic. Vedem listarea unde se va duce, că e interesant. Hai să caut aici la mine pe Twitter. Dați-mi follow pe Twitter. Uite-l aici, Bounce Bit. L-am găsit pe Bounce Bit. Uite-l aici, bam. Bounce Bit pe Mega Drop. Deci introduce Mega Drop cei de la Binance. Cam așa arată Bounce Bit. E un pic mai complicat pentru utilizatorul de bază, deoarece ce trebuie să ai? Trebuie să deții BNB pe spot. Trebuie să deții BTC pe spot. Cât? $15 în BTC. Deci cei care nu știu cum să facă, vă explic eu acum live. Dețineți pe spot
$15. Ăsta în Binance. Intrați în Binance, am $15 pe spot în Bitcoin. Trebuie să aveți. Sau 10-15, undeva pe acolo. Trebuie să aveți și Binance pentru fiuri. Nu știu, așa, $10-15. Apoi, trebuie să blocați BNB-ul. Trebuie să-l blocați, că o să vă zică când intrați în secțiunea asta de Mega Drop, că va apare acolo în aplicație când intrați Mega Drop, dați click pe ea și o să vă apară asta. Pe urmă, trebuie să blocați BNB-ul, puteți să blocați pentru 60 de zile, 120 de zile, 30 de zile și tot așa. Cu cât blocați pe termen mai lung, cu atât primiți mai multe puncte, să zicem așa. Și apoi dați start. Când dați start, trebuie să aveți și portofel de Web3. Intrați tot pe Binance, aveți Web3, faceți portofel de Web3 care e separat de portofelul de spot. Acolo trebuie să trimiteți BTC, ceva din BTC și din Binance, trebuie să trimiteți în portofoliul de Web3 și de-abia atunci, pe urmă, puteți să dați start și să blocați în protocolul ăsta BounceBit. Deci e un pic mai complicat, dar nu e atât de wow pentru cei care deja au participat la launch-pad-urile precedente. Vedem acum dacă reward-ul e mai mare decât sunt și eu interesat, deoarece am farmat, ok, și am pus aici. A început pe 26, termină pe 13, listarea tot așa va fi pe 13. Sunt curios dacă primim mai mult, ok, decât pe Launchpad, dacă primesc mai mult decât pe Launchpad ca reward. Rămâne de văzut, ok? Dar interesant, ultimele pe Launchpad au fost bune, în afară de ultimul, care ultimul n-a performat bine și asta a fost și în ton cu piața. Adică ți-a arătat că lucrurile s-au cam domolit, da? Ultimul care s-a listat Rez, hai să-l vedem aici, ia să vedem. Care s-a listat ultimul, n-a mai performat cum trebuia să performeze. Imediat ne uităm. Uite-l pe Rez, aici, 14 cenți. 14 cenți, ok? S-a listat în 31. Am zis că probabil listarea va fi în regiunea asta, dar a avut un mic Wix, o secundă, cred că a fost aici. Și apoi asta, undeva la 14. O listare dezamăgitoare pentru Binance, ok? 14 cenți trebuie să tranzacționeze măcar 30 plus. Deci de aici îți dă un pic senzația că lucrurile s-au domolit un pic și intrăm în perioadă de reacumulare, ok? Asta ți arată și v-am să țineți ochii pentru când se va termina, să zicem, și perioada asta de urcare, când asta de pe Binance nu vor mai performa atât de bine. Și am văzut deja primul, după vreo 6-7, care au performat foarte bine și au adus earnings-uri bune pentru cei care au farmat, ăsta rect, n-a dat atât de multe earnings după ce ai farmat cu BNB, ok? Un pic în scădere. Îl vedem și pe ăsta acum, vedem ce se întâmplă și cu el aici. Ok, aveți mai multe info dacă intrați aici pe Megadrop, aveți și pe danielniță.ro. Dacă vreți să înțelegeți ce este Megadrop și toți pașii, intrați pe danielniță.ro. Aici, bam, rapid. Aveți toate linkurile tot așa aici sus, o să tot meargă și intrați aici la știri. În secțiunea de știri aveți aici, bam, ce este Megadrop, intrați pe el, destul de frumos și puteți să vedeți aici articol despre Megadrop și ce trebuie să faceți pas cu pas, ok? Aici pe danielniță.ro plus merch, toate cele încă le găsiți aici. Plata cu cripto, zic eu că va fi finalizată săptămâna asta, deci o să avem și plata cu cripto în curând. Bun. Azi când vedem în ce companie de AI a investit în Nvidia, dar asta cu ceva timp, la $200, acum e mult prea sus din punctul meu de vedere. Bun, nu uita de DOT, facem ENA și ea decent. Apoi pentru rest sunt motive. Da, am văzut că au fost acolo niște faduri. E un motiv, dar au mai fost motive și pentru altele. Ne-am întors la listări după cum s-a listat SEI și SUI. Asta era în 2023. Adică ne-am întors la nivelul ăla pentru rest. Da, știu că au fost motive pentru ei, pentru token-ul cum era împărțit și toate cele. Numai că au mai fost și la alte și totuși au performat bine. Deci e o scădere. Vedem la asta, la BounceBit acum. Daniel, respect la UAM, tot aștept părere. Poate facem dacă avem timp. Tao, fraților, AI descentralizat. Vedem cât de descentralizat e la final, nu? Asta e. Bun, închidem aici chestiile și mergem pe un pic aici pe Crypto Bubbles. Deja o oră și 33 de minute. Când a trecut timpul? Asta e întrebare. Bun. Hai să dăm aici rapid un overview. UIF, ce-a pățit? Minus 13% pe daily. Ceva aici, UIF, numai căciulița cum trebuie. Totuși, UIF a stat foarte bine aici. $2.92 în continuare, după ce Bitcoin a stat bine. FCI minus 8,9, Tao aici, Shell undeva la 387. V-am zis, Tao se termină. Cum se listează pe Binance, Coinbase, astea, se termină deoarece aici alți market makeri, alt volum. Când se listează, de cel mai multe ori dau și monedă. Nu știu dacă e cazul lor, dar de obicei da. Deci din nou, și moneda e folosită desigur de market makeri. Și ca să am cam terminat un pic povestea, $387 aici pentru Tao. Orcoin-ul ăsta e foarte volatil.
La fel ca You, același lucru, foarte volatil amândouă, 5,47 aici pentru Worldcoin. Ăsta, sper, e în zona aia de risc, destul de clar din portofoliu în momentul ăsta. L-a sperat din nou peste 10 și văd acolo ce fac până în iulie. Dacă nu, rămâne de văzut ce fac mai departe cu el. Dacă până în iulie nu atinge zona respectivă, știu că vine și un chain nou, creează ce la Worldcoin, nu știu, ceva de genul ăsta. Ondo aici pe care îl țin pe radar, că mă întreba cineva la ce te uiți, Daniele. Păi la Ondo mă uit, dar l-aș vrea mai jos, l-aș vrea undeva în 0,6, nu neapărat aici. Eu sunt mai greedy, așa, greedy în sfera în care vreau intrări mai bune și dacă nu vin acolo, nu intru în ele neapărat. Dar aici, Ondo m-ar interesa, 0,5-0,6, am arătat spre 0,6 ar fi interesant. Sui. Un pic de fat pe Sui aici cu tokenomics-ul, faptul că VC-urile nu știu cât au din token și e blocat, nu e blocat, vin de blocări masive pentru Sui și Davin, e posibil ca Sui să se ducă mai jos, după cum arată aici undeva la 1.05, același lucru pe care l-ai văzut probabil și pe Arbitrum, adică similar, se deblochează destul de multe monede undeva luna asta pentru Sui. Următoarea zonă care m-ar interesa pe Sui ar fi undeva 70 de cenți, 60-70 de cenți. Până atunci mă interesează, altul prin poziție în Sui, vedem. Ca și tehnologie, Sui peste multe, vă zic. Am analizat treaba, Sui ca tehnologie peste multe. Tokenul, un pic scârțial acolo, un pic scârțială pe token, dar vedem, tot așa, multe VC-uri băgate, multe chestii. Inflație și toate cele. Render aici el 10 dolari, tu stă bine la 10 dolari, n-ai ce să-i zici lui Render. Pare că Render era 50 de cenți în 2023 la început. Era 50-60 de cenți Render, acum e 10 dolari și reacumulează aici regiunea asta între 6 și 10. Adică ce poți să-i ceri. Cred că asta va merge mai sus, numai că pare că momentan e stabil, foarte, foarte stabil aici Render. Am executat o parte în cam Render din regiunea de jos, de $1 și ceva. Am executat la 11 și ceva o parte, 10% din render, restul lăsăm acolo, următoarele targeturi de sell peste 10-20 dolari în zona respectivă. Am răbdare, n-am de ce să mă grăbesc nicăieri. Ok, aștept zonele astea de reacumulare, niciun fel de problemă. Cât durează? O lună, 2, 3, de obicei între 1 și 3 luni am mai vorbit. Bun. Uludel vând zona de 2,5, se poate, dacă pică înapoi sub zona de 5, mai ales zona aia de 4,85, ar putea să ducă mai jos. Nu știu neapărat dacă mai reacumulez, rămâne de văzut, sau dacă pică sub 37. Vedem. Arweave, la fel, Arweave foarte bine, foarte, foarte bine. Era printre blockchain-urile alea care n-aveau nicio relevanță de la Forbes. Știți că și e-gold a fost băgat acolo. Arweave, adică îți dai seama ce știu ea de la Forbes, dacă pune Arweave acolo, care a performat extrem de bine și ține 37 de dolari. Madre de mie, adică tokenul ăsta ține 37 de dolari după ce a fost 3, 5, 7, acum ține 37 de dolari. Am vândut și asta 10%, restul mai am 100 plus vorbim de sell. Mai departe pentru el, până atunci stăm, apă și flotări, niciun fel de problemă pentru el, dar bine, dar să intri aici în el mai greu. Pentru ăsta erau purtate sub 20 sau spre 20, la fel ca Injective, unde mi-am reluat poziția în zona de 21, asta mai fi oportunitate 15 din punctul meu de vedere pentru Injective, 14-15 pe acolo pe undeva. Dar și pe ăsta s-a dus așa hype-ul, din punct de vedere că ăsta a rulat printre primele, știi, la fel ca Solana, a avut urcare destul de masivă pentru Injective din zona aia de $1, adică când naiba să se ducă și ăsta Injective. Bun, altceva aici, ce mai vedem? Aptos-ul în regiunea de acumulare, sub 10, cine vrea, cine mai dorește, cine mai poftește, dă-i tare pe Aptos, adică dacă ție îți place Aptos, e zona aia, sub 10 e zona de bear market, e bear market acolo. Chainlink-ul și ăsta, interesant dacă s-ar duce sub 12, 10-12, poate ar fi interesant, mai ales sub 10 ar fi interesant link-ul. Din nou, nu s-a dus atât de mult sus, a avut o primă reacție peste 10, s-a dus în zona de 20 și acum pare că este corecția de rigoare, ceea ce e normal să o facă. Rune și Axelar. Partea de bridge-uri n-ai contracandidați aici, ai Rune, Axelar, în rest nu prea. De asta aici ar putea fi interesant, mai ales Axelarul, dacă vine mai jos, mă uit mai repede pe Axelar decât pe Rune, dar vezi, Rune pe verde. Agix-ul în ton cu feci, adică asta merg împreună momentan, deoarece o să facă merge la un moment dat. Doamne, vedem când, nu știu, Dumnezeu cu mila, vedem când se întâmplă. Sei aici care stă și el binișorul 0.53 încă regiunea de acumulare, în prima zonă ar fi 0.5, pe urmă 0.203 ar mai putea fi. ETH minus 1.4, 3000, acumulează zona asta 3000, l-aș vrea mai jos, 2600 ar fi o zonă care m-ar mai interesa. ENA, hai cu ea în 60 de cenți, 50 de cenți, acolo ar fi ENA ceva puternic, dar cred că și asta va performa bine pe termen median lung. Vedem, poate fac un entry aici față de cel pe care l-am farmat de pe Binance, doar ce am farmat ceva.
Ajunge egalul pe locul 100 până la sfârșitul lunii? Asta e întrebarea. Păi hai să înțelegem de ce pică atât de mult e-gold. Pică pentru că se listează monede noi. De pe Binance, mare parte dintre ele, se listează de capitalizări mari. SEI, SUI, ENA, BENA, HENA. Toate astea se listează la capitalizări peste TIA. Toate astea se listează la capitalizări peste Multiversix. Adică dacă Multiversix nu face ceva să crească și rămâne la același nivel, vin astea și scot din top 100 fără să-l vezi, adică fără să vezi este din top 100, doar ce vin asta peste el, asta noi. Și v-am zis că așa o să se întâmple, adică am vorbit acum 7 luni, dacă mai țineți minte. Bă, vin monedele noi. E-gold trebuie să facă ceva ca să iasă, să zicem așa, din zona asta. E greu pentru monedele vechi. Uite la DOT, uite la Atom, uite la e-gold. Nu mai au, adică nu mai au. Ca un zice ETH la 1300, tot Ursia, a zis el la 1300. Bă, eu aș vrea să ducă la 1300, să aibă dreptate Kaon, dar în sfera asta de ciclu în care suntem, să ai target la 1300 mi se pare extrem. Adică 1300, poți să ai 2000, adică 2000 ar fi, 2000, 2200, zici bă, da, vine o corecție un pic, Bitcoin să zicem 40.000, 45.000, Ethereum zicem 2000, dar să ai în 1300 înseamnă că Bitcoin să duce în bear market din nou, să întoarce sub 30.000, ok? Asta ar fi, asta ar vedea el. Nu știu, n-am văzut să zică asta, cel puțin. A zis că cel mai probabil o să avem și un bottom pentru altcoin-uri, ceea ce e normal și imediat ne uităm și la dominanță și la toate cele. O să avem un bottom și pentru altcoin-uri, dar nu suntem în altcoin season, să vedeți destul de clar asta, că n-ai, asta e bine. Că nu suntem în altcoin season. Bă, e bine. Trece pe ventre gândirile voastre. Mulți așteptați. Altcoin season. Bă, nu ești încă acolo. Nu ești. Va veni momentul în care Bitcoin să duce 58, 59, 60, hai la 100. La un moment dat o să ai o cădere destul de masivă pe dominanță când va fi injecția aia de capital în economie, nu? Când poate se vor tăia, nu știu, ratele sau măcar prima tăiere, prima parte bearish și apoi remontada. Ceva pe acolo, știi? Adică încă e bine că ești înainte. Adică nu ești în altcoin season. Ești înainte de altcoin season aici, ceea ce e bine. Bun. Ne întoarcem. FTM minus 3,6, Academy minus 5,8, AVE minus 2,4, Matic minus 2,5 aici, asta sunt old așa, ICP-ul încă menține bine. ICP-ul a fost cât? $3. Acum acumulează 12. E bine sau nu e bine? Asta zic. A fost 3, acum acumulează 12, adică acumulează peste $10. Ce ați vrea? Să se ducă direct în $5.000? Adică ai nevoie de momente de genul ăsta de lateral. Aici. Bun, altceva. Gala, nu am prea făcut mare lucru, 0,04 aici pentru Gala. Ethereum Classic plus 2,4 un pic pe urcare. Avaxul minus 5,1 aici. Avaxul din nou sub 30 într-o regiune de acumulare pentru cine îi place. Cum am spus că anterior în celelalte cicluri avea o corecție între 68 și 70% TH și că poate fi și asta o variantă. Poate, da, îți dai seama, dar nu mai suntem în aceeași zonă, în același ciclu exact 1 la 1, adică nu poți să te uiți așa la ea. Bun, mai departe, Doge minus 3,5, timpul ne va spune dacă se va duce acolo sau nu ETH. Asta aibă dreptate, orice se poate întâmpla în piețe. Asta nu înseamnă neapărat că nu mă uit ce zice și Kaon, care e un investitor aici la fel, ca mine. Poate eu sunt mai vechi decât el. Asta nu înseamnă că dacă eu sunt mai vechi neapărat, pot să am dreptate data asta. El poate să fie mai nou, că a intrat, nu știu, 2019 în piață sau 2018 în regiunea respectivă și să aibă o idee, să zicem, mai bună, să zicem așa. Dar, din nou, istoria nu prea arată asta. Istoria îți arată că altcoin season-ul vine pe neașteptate, se întâmplă foarte, foarte rapid și nu poți să-ți poziționezi între ele. O altă ce altcoin season-ul se întâmplă și nu ești acolo, nu mai poți poziționa. Ok? Asta îți arată istoria și de ce mai se întâmplă pe neașteptate, se întâmplă foarte rapid, nu la 2, 3, 4 săptămâni, o lună și un pic, se termină. Ok? Aia. Și dacă nu ești prins în luna aia, în piață, unde mai poziționezi? Adică, direct ETH BTC se poate duce din 4.8 spre all-time high într-o lună, adică am mai făcut asta și se va întâmpla și de data asta. RIP DOT. Zice DOT, e în regiunea, am mai vorbit de DOT, uite, dacă ne uităm un pic pe DOT dacă vreți aici, dar ce așteptările sunt prea mari, prea rapide pentru investitorii din cripto, fără răbdare. Ieri, pentru am mai vorbit de DOT. Unde vrea să fii investitor în DOT? Aici sau aici? Ok? Hai să vă arăt ceva, că am mai postat niște chestii pe care mulți nu le-ați înțeles pe Twitter. Vă arăt acum. Întoarceți graficul. Dacă nu știți ceva, hai să întoarcem un pic graficul. Să ne uităm un pic aici. Invert scale, da, aici. Ok.
Acum, întrebarea e, cum arată graficul ăsta? A? Zic, cum arată graficul ăsta? E bullish sau e bearish? Zim tu cum arată graficul ăsta. Asta e întrebarea, ok? Asta e întrebarea. Trebuie să le vezi din ambele perspective. Cum e graficul ăsta? Dacă ar fi un grafic, ce ai zice la asta? Ai zice se duce în sus sau se duce în jos de aici? Care ar fi analiza pe care o face aici pe DOT? Care ar fi? Care ar fi analiza? Și apoi facem același lucru și cu Bitcoin, imediat. Zic cum arată și apoi vă zic și eu ce cred despre DOT aici. E bullish, deci cine zice că este bullish înseamnă că se duce în sus, nu? Asta înseamnă că se duce într-un dolar și închide regiunea asta de aici, deoarece graficul e inversat. Bearish AF, da, corect, arată bearish, deci dacă te uiți așa la el, arată bearish, nu? Și asta înseamnă că dacă vine aici e $23, 23.33. Acum, ce ai putea zice de aici? Ok, ce ai putea face caz pe acest grafic? Ai putea zice așa, bottom aici creat, corect? Bottom creat în regiunea asta de 65, corecție în regiunea asta de aici de 23, 31, corecție desigur la modul pozitiv și aici poate să-ți confirme bottom și să facă asta, ok? Deci asta ar putea fi cazul bullish și bearish în același timp pentru DOT. Adică bullish la modul că ar putea pica de aici în $33, pica între ghilimele în $33. Și cazul bearish ar fi că aici poate să face minim urcare în regiunea asta de aici și apoi de fapt îți face și de-abia apoi îți face asta până în range-ul ăsta superior. Deci asta, acum, ce trebuie să înțelegeți din toată analiza asta? Odată ce DOT ajunge între 23 și 33, trebuie să vă gândiți la viață aici. Ziceți, bă, ăsta ce are șansa să-ți facă aici minim în urcare sau dublu subsol în regiunea asta sau minim în urcare aici la macro și apoi spre $1 în range-ul ăsta de aici. Deci asta. Și aici mulți, uite că stăm pe live-ul ăsta, dă-i 6 luni lui DOT, ok? Dă-i 6 luni aici lui DOT. O să vedeți mulți aici când o să ajungă în regiunea asta, o să fie pe buy. DOT. Cumpărăm. Nu tată, nu aici. Nu aici să cumpăr, ok? Dacă, să zicem așa, riscul e aici, adică riscul când ești aici, în regiunea asta, hai să-l întoarcem ca să înțeleagă oamenii, că n-au înțeles prea mult pe Twitter când am postat. Deci riscul tău e aici, da? Riscul tău mai scăzut, că fără risc nu există, adică poți să cumperi DOT la 7 să ducă în 50 de cenți. Ala e riscul pe care ți-l asumă un investitor în general, ok? Când face o analiză. Riscul e aici, potențialul e aici, ok? În regiunile astea. Uite, suntem pe live-ul ăsta. DOT, mai vine aici, declara mort, da 15.000 oar, bam, se duce aici în regiune, aici o să fie investitori interesați. DOT arată bine, Daniele, arată bine aici DOT, undeva la 24-33 în regiunea asta. Da, hai să cumpărăm și noi niște DOT aici, în regiunea asta. Păi ce mă, că aici era, aici deja ești într-un risc foarte avansat pentru DOT. Deci asta pe DOT, e încă într-o latență aici, dar e normal, s-a mai întâmplat, uite la Cardano. E prima dată când altcoin-urile fac asta? No way, Jose, uite aici la Cardanzo. Băm lateral și aici gata, mergem la all-time high pentru Cardano. A venit corona și a făcut un minim în scădere aici și a stat în lateral 693 de zile. 693, cât a stat DOT aici, să vedem. 693 de zile din regiunea asta de aici pentru ADA Cardano, dacă l-am pus bine. Da, de când a fost primul bată. Hai să uităm la DOT, cât a stat în lateral DOT aici. Facem o analiză cu Cardano similar, ia să vedem cât a stat aici DOT. Luăm acest lucru de aici, data range din regiunea asta, să zicem că fie aici, alegem ăsta. Dacă e ăsta, a stat 100, ăsta e pe weekly, celălalt cred că nu, eram pe daily sau, eu eram pe daily, că n-avea cum. Aici 707, astea suntem la Cardano încă o dată, ADA USD, era 700 de săptămâni, n-avea cum să fie 700 de săptămâni pentru Cardano aici. 693, ok, da, 693, aici a stat cât? Ia să vedem. Aici a stat la fel, 693, da, corect, ne întoarcem pe DOT acum și extrapolăm un pic să vedem. Dacă a stat, să zicem, mai mult, depinde când iei. Normal, ar trebui să iei bottom-ul aici,
să zicem, dacă e să iei același lucru cum ai luat pe Cardano, ar trebui să iei aici, să zicem așa, pentru DOT. Asta ar fi normal de făcut, doar ce ăsta a fost, să zicem, un bottom. Asta a fost al doilea și tot așa. Ai momentan 513, în 700 de zile pentru Polkadot te-ar duce în noiembrie 2024, fix ce vorbeam mai devreme, ok? Până noiembrie 2024, dacă e să o luăm așa, s-ar putea să ne facă latență pe aici, pe regiunea asta și pe urmă să facă asta, din range-ul ăsta, ok? Deci încă nu e acolo, dacă e cazul Cardano. Acum Cardano și el aici, probabil, dacă te uiți la Cardano, rapid, ai 693 de zile aici de când ți-a pus bottom, vezi același lucru, bottom aici, o dată, bottom aici. Aici probabil nu ți-ar fi făcut pe ăsta al doilea, adică nu ți-ar fi făcut un minim în scădere aici dacă nu era corona, dacă nu era pandemia. Aici ai 693 de candele care ar duce, ce să vezi, în octombrie 2024, de la data asta de aici, ok? Hai să zicem așa. Bun, 600 din regiunea asta, un 700 de zile, aproape 700 de zile, da, trece poate un pic mai târziu, undeva în noiembrie 2024. Deci nu e nimic ieșit din comun, adică nu e nimic, momentan nu e nimic ieșit din comun cu altcoin-urile aici. Au avut aceeași latență și în berul precedent, același lucru ca și număr de zile, până când ți-a ieșit. Bine, ăsta aici e calculat să-ți iasă pe breakout, după cum vezi aici, s-a făcut breakout peste nivelul ăsta. Asta ar însemna că undeva nivelul ăsta de aici din noiembrie ar trebui să-ți urce peste ce nivel? Peste 80 de cenți. Deci în noiembrie ar trebui să-ți facă breakout peste nivelul de 80 de cenți de aici, ok? Că am pus până la nivelul de breakout aici, bam. Ok, deci până aici, latență și apoi bam. Ar putea din nou, poate să fie ca un Litecoin să-ți facă dublu top sau un pic mai sus. Dar din nou, perioada asta din nou e una relevantă. Nu e încă târziu pentru altcoin-uri mulți care așteptați altcoin season. Uitați-vă la trecut cât a durat în berul precedent pentru aceste monede să treacă prin zona asta de acumulare. Mult, adică a durat mult, ok? Ai avut altcoin season aici. Altcoin season, nope. Altcoin season, nope. Și de-abia apoi altcoin season, nope. Și de-abia apoi aici s-a întâmplat, adică. Cam asta pentru cei care n-au răbdare. Vreți analiză pe Bitcoin sau nu vreți analiză pe Bitcoin? E gold de mor de 700 de zile. Da, vedem, poate mai durează ceva pe gold, dar analizăm un pic mai târziu. Bun. Bitcoin. Și aici 27. Bun, pe Bitcoin, ce să vezi, ce să nu crezi, momentan analiza a dat rezultat. Ce înseamnă asta? Dar hai să ne uităm un pic aici, BTC-USD pe Bitfinex. Bitfinex ne interesează. Unde e Bitfinex-ul? Că pe ăla l-aveam ca și grafic principal. Bun, Bitfinex. Deci, care era teoria? Teoria era, dacă mai țineți minte pe Bitcoin, când eram pe aici prin astea, ziceam că aș vrea să văd încă o mutare în spectru 58-55, ok? Cât am testat? Am testat 56-7, ops, nu asta am să fac. Am testat zona asta 56.006, 56.007 de aici și am făcut bounce după cum era așteptat. Așteptat era ca din range-ul ăsta, când eram la 69.000, dacă mai țineți minte, să vedem aici, să testăm range-ul ăsta unde era 55 EMA-ul, am picat sub el și v-am zis că cel mai probabil vom pica sub 55 EMA linia verde, cum am făcut și în cazurile precedente, ok? Dacă ne uităm aici, dacă ne uităm aici, dacă ne uităm aici, în toate cazurile am picat sub linia verde. Data asta pare că n-a fost diferit nici acum. Acum întrebarea e bottom aici? Nu avem o confirmare. Asta e răspunsul. Momentan nu avem o confirmare aici că ăsta este bottom, ok? Confirmare o să ai și imediat vă zic unde ar fi confirmarea și închidem că nu mai avem nevoie momentan de EMA. Confirmarea ar fi în primă fază, ai avea o mică confirmare aici că îți închide un daily peste 64.4, ceea ce n-a putut. A făcut bounce de aici, era așteptat, a venit în zona asta, a urcat un pic peste 64.4, bă, n-a putut să închide, uite, bam, bam, pam, pam, uix. Destul de clar care e zona care te interesează, $64.400. Închide peste zona asta de aici, da, putem zice, cu o încredere un pic mai bună, că probabil ăsta este bottom-ul de aici, probabil mergem mai sus. Confirmarea clar vine în 68.500, aici odată ce urci în range-ul ăsta de aici, găsești suport aici, urci peste 9.21.55, asta îți fac calculire la modul pozitiv, similar cum ai văzut în cazurile precedente de aici, menții suport, dacă te uiți aici, cum ai văzut în cazul ăsta, pam, pica sub 55 în 2921 EMA, doar aceste medii mobile exponențiale, bam, urcare peste și te-ai dus, ok? La fel vrei să vezi și aici. Momentan pare că da, ar putea fi mai scenariu în care am putea vedea un bottom, da. Întrebarea e 200 moving average și mai testăm 51 de mii, încă e o probabilitate și nu e mică, încă e 40% probabilitate să vezi.
testată regiunea asta. Deci nu e probabilitatea mică încă să vezi regiunea asta de aici. De ce? N-ai găsit suport peste regiunea asta de aici de 64 de mii. Arată un pic mai bine, arată un pic mai bine și trebuie să ne uităm un pic și pe zona asta de deasupra. Probabilitatea e mai mare să găsești un button mai și mai sus, ok? Din regiunea asta înainte să testezi range-ul ăsta de 51 de mii. Dar e importantă și părerea voastră, mai ales cei care vă uitați la live-ul ăsta de ceva timp și mai aveți opinie despre analiză tehnică. E important și ce credeți voi pe regiunea asta de aici, nu doar ce cred eu. Volumul nu e extraordinar, totuși RSI-ul parcă îți încearcă aici ceva pe daily. Îți încearcă, pare că o mică expansiune pe daily. Stocasticul ți-a făcut cross și pare că vrea urcare în regiunile astea superioare. Ne uităm și la MACD, aici la fel cross, nu e încă 100% acolo, că încă ar putea să facă cross în regiunea de jos, dar pare că arată binișor. Dacă e să o luăm pe probabilități, pare că va mai încerca o dată 64.400 în perioada viitoare, cel puțin asta, că te uiți aici, minim în urcare, pare că ți-ar mai încerca încă o dată range-ul ăsta de aici. Întrebarea e, zice suport peste și merge mai sus sau nu, rămâne de văzut, probabilitatea încă e în favoarea taurilor aici. Dar ce nu vezi? Volum. N-ai volum, vrei să vezi volum, adică vrei să spargi regiunea asta cu volum, vrei să mergi în 68.000 cu volum și tot așa, ok? La macro nu s-a schimbat nimic, suntem încă în ciclu de bull. Dacă te uiți aici pe weekly, suntem la niște închideri, ai testat 21 EMA-ul, care era normal, odată ce ai închis sub 9, am zis următorul nivel de target de 55-56, deoarece aici ai 21 EMA. Istoric, de asta zic, istoric, odată ce te 21 EMA, ce 55. Dar poate data asta e un pic mai diferit, nu? Cuvintele astea care pe mulți îi sperie de multe ori, de data asta e diferit, pare că ai o mică formațiune un pic mai diferită față de cazurile precedente. În care ai testat 21 EMA, bam, și ai dus direct rachetă. De aici, bam, 55 EMA, bam, aici ai picat sub 21 EMA, bam, ai retestat-o ca rezistență, bam, rachetă în jos 55 EMA. Sau cazurile astea de aici, același lucru. 21 EMA, care este linia asta ros pe care o vedeți, da? Linia ros testată, bam, rect, rachetă în 55 EMA. De obicei se întâmplă repede. Dacă stai mai mult pe 21 EMA, mai multe reacumulare, cum ai văzut aici în 2016, dacă observi, uite, un alt caz în care poți să zici, bă, uite aici, testat 21 EMA, bam, s-a bazat pe 21 EMA, n-a testat 55, n-a testat 55, bam, la fel și aici a făcut Wix-uri în regiunea asta și a mers mai sus, la fel și aici s-a bazat pe regiunea asta și a mers mai sus, la fel și aici, până când, bam, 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 ți-a picat, dar de atunci, din 2016, nu prea a ținut. Dacă observi, aici n-a ținut, aici n-a ținut, aici n-a ținut deloc în regiunea asta, nici măcar aici, în bull market în 2021 n-a ținut, nici măcar aici, la final în 2021 n-a ținut, ok? Ar fi frumos să fim în spectrul ăla de 2016, în care acum 21 EMA îți reacumulează pentru mai sus și teoria mea e încă aia. Momentan, ok? Încă că putem reacumula regiunea asta pentru mai sus, pentru BTC. Aici. 200 moving average în urcare, poate, cine știe, o ultimă tentativă aici pentru Bitcoin, 55.000 când țurcă 200 moving average în regiunea asta. E posibil, dar RSI arată decent, indicatorii arată decent pentru a putea vedea ceva interesant în sus de aici. Azi ne și 4 ore. 4 ore la fel, pare că decât interesant aici pentru o mutare bullish de aici pentru BTC. Avem și weekly-ul. Weekly-ul pentru Bitcoin. Bun. Bun, weekly-ul n-arată încă fitness deloc. Deci weekly-ul, asta e problema. Yes, the problem is the weekly, sir. The problem is the weekly, deoarece aici 65-72 pare că vrea mai jos. Weekly-ul îți arată altă poveste aici momentan. Ce vreau de la weekly, vreau o închidere peste 64-65 de mii. Ca să zic că, bă, știi ceva, nu mai testează regiunea asta de aici. Daily-ul pare că e predispus la bounce, 4 ore pare că e predispus la bounce, weekly-ul încă nu e dumerit în ce direcție vrea. Dacă te uiți la stocastic, același lucru. N-arată ca și cum ar zice, bă, e bottom aici pe weekly. La fel și MACD-ul care ți-a făcut cross din regiunea asta de aici. Nu se arată că, bă, s-a cam terminat, știi? Acum ce ar putea însemna asta? Ar putea însemna termen scurt, ca și o traducere, ca și o concluzie. Ar putea însemna termen scurt bounce înapoi în range-ul ăsta de aici, dar posibil să nu-l țină. Acum vedem, dacă îți închide un weekly peste 64-65, pot să-mi schimb părerea la weekly, că poate nu mai retestăm regiunea asta. De aici încoată, poate 59 sau 61 de mii înainte de urcarea propriu-zisă pentru BTC.
Ok, concluzia, termen scurt, poate chiar median urcări în regiunile astea de aici, între 64.600, poate cine știe 68, rămâne de văzut, dar până când nu văd un weekly close peste 64.000, încă n-am ieșit din groapă, ok? Încă pare că mergem încă în lateral aici, în range-ul ăsta o perioadă și nu avem încă volum. Ai avut săptămâna trecută aici ceva volum, acum pare că e din nou mort volum aici. Bun, la cine mai putea uita? La ceva indicatori așa, fazele lunii care n-au avut succes momentan, le lăsăm naibii. Acolo am mai putea să ne uităm la Pi Cycle, da, Pi Cycle-ul momentan nu știu dacă are atât de mare relevanță. Aici nu pare relevanța ar fi că ți-a testat regiunea asta de EMA, nu știu ce EMA folosește acest Pi Cycle aici, asta 111 EMA din câte văd aici, long EMA e 350 pe styles, ok, aici, bun, cam așa ceva. Bucur, ciupitu, bucur. Facem ca pe TikTok, lăsați comentarii ca 50 de Daniel în membership. Bucur aici, a venit de nicăieri. Bucur, ne vedem la Vintage, bem ceva clar împreună acolo, mâncăm o pizza la Pizza Day. Băgați comentarii. Nu mai mapă, ziceam mapă și flotări, dar nu mai mapă și flotări, nu mai mapă deloc. Aici. Mulțumim Melissa că a dat super chat-urile aici astăzi, deoarece sper să le fi dat pe toate. Mulțumim dinainte. Apropo, e posibil ca și Melissa să posteze ceva pe canal. Poate săptămâna viitoare. Vedem. Bun. Și aș vrea susținere din partea voastră pentru ea, deoarece probabil o să fie mișto video pe care o să-l posteze. Bun, lăsați comentarii aici, 50 de Daniel membership de la Bucur. DRD a luat aici, văd, bam. Cine mai ia? Aici. Tap. Apăsați butonul de like. Bucur Power, baby. Lăsați aici comentarii peste comentarii, live de 2 ore. Meciul începe în 30 de minute. Zic că îi dăm ca lumea în 30 de minute și îi dăm 2 ore jumate, cred că e suficient. Am făcut totul, ne uităm pe tot, mai avem câteva de analizat, dar cred că le facem în curând. Taylor ăsta e pump and dump mare pe Taylor, imediat îl analizăm, dacă ne uităm așa, aruncăm un ochi la Taylor, dar eram aici, bun, avem un mic test aici, l-ai mai văzut și aici în regiunea respectivă, dacă e să ne uităm pe paisaj, mai repede ne uităm pe acest EMA, nu știu, 100 și ceva cât era. Suntem în ciclurile precedente, pare că a fost aici din nou suport un pic sub regiunea asta și un pic rezistență aici. Dacă ne uităm, a fost rezistență pe bear market, da, a fost rezistență pe bear market. Azi ne pe bull marketul precedent, uite, bull marketul precedent a venit și s-a bazat aici pe acest EMA și a mers mai sus pe el. Interesant, pare că îți dă senzația că fie ești aici, adică la începutul ciclului pentru Bitcoin. De asta zic, eu nu cred că suntem la final de ciclu pentru Bitcoin, dar posibil reacumularea să fie un pic mai lungă pentru BTC. N-am văzut bull marketul pentru instituțional. Trebuie să treacă și ei până ciclul ăsta, să vadă și ei roller coaster-ul pe BTC, nu? Trebuie, zic. Bun. Să sune pensionarii, scoate, a picat 50% peste noapte. De la 150.000 la, nu știu, 90, 75, vedem. Bun, When Lambo, When Lambo. Bun, deci pe Bitcoin l-am rezolvat. L-am rezolvat pe Bitcoin aici. Imediat facem și Ethereum și dominanța și toate cele. La ce ne uităm pentru altcoin season? Dacă rămâneți aici și apăsați butonul de like, imediat vă arăt la ce ne uităm și de ce încă nu suntem acolo și când ar putea veni. Așa. Dacă ne dăm aici, ăsta e top 200, top 180 și top 200. TRB. TRB cu Chainlink parcă, nu? E acolo, nu? Pe aceeași, cu Chainlink parcă, dacă țin bine minte. Taylor asta pare că făcea. 29%, da, ăsta a fost aici, a fost 600 de Revelion, dacă mai țineți minte, nu-i așa? Da, de Revelion s-a dus aici sau? Eu țin minte că era de Revelion să dusese aici. Eu nu știu, ciudat e asta așa, că eu țin minte altceva. Punem Pi Cycle înapoi.
Da, pe 31, am zis bine, pe 31 decembrie, 31 decembrie de Revelion. S-a dus aici, a cumpărat, a apăsat un shake butonul din greșeală, probabil 506, cât a fost, 633. Au găsit niște market maker probabil, dacă te uiți aici, volumul nu e extraordinar. Ce s-a întâmplat aici? Ai avut mult selling pressure, a vândut cine trebuia să vândă și n-ai mai avut selleri. Și cu un volum mai mic decât ăsta de aici, ai putut să crezi pumpul ăsta. Rezistă, rămâne de văzut. Bullish pentru Taylor ar fi, și asta era analiza, că măcar vine aici, n-a venit atât de jos în 17, a venit aproape de regiunea de 34 pentru reacumulare. Dacă nu uităm aici, bullish pentru Taylor ar fi 140, deci 159, 160. Willing peste 160 și atunci putem vorbi de redresare. Pare că e într-o formațiune cât de cât interesantă aici. A fost pe lista mea o perioadă, dar după ce s-a întâmplat aici am zis că nu mă mai interesează Taylor ăsta, cu toate că ajunsese într-o regiune cât de cât interesantă pe Taylor. Ce s-a întâmplat pe Taylor? Nimic mare, lucru în afară de faptul că ți-a atins un nivel de suport cât de cât decent și n-am mai avut seller aici în range-ul ăsta. Altceva n-am văzut, poate cine știe, e ceva aici ce n-am mai văzut eu pe Taylor, poate s-a întâmplat dacă caut pe Twitter. Taylor. Cum îl găsim pe asta? TRB. Bun, cam atât, nu știu, TRB. Ce s-a mai întâmplat? FTX-ul, dacă n-ați văzut știrile de astăzi și ați avut bani pe FTX, vă ziceam când a picat FTX-ul, dacă mai țineți, mă întreba lumea, Daniel, ne mai luăm banii de pe FTX și am zis că da, dar probabil durează un an, 2, 3. Și pare că cei care aveau fonduri pe FTX vor fi made whole, adică vor primi toți banii pe care i-au avut acolo, cam pe toți, toate monedele respective. Ceea ce, bine. Ok, bine. În cât timp vedem, posibil până în 2025 la jumatea anului 2025, totuși e bine. Cei care au avut bani pe FTX, vezi, există o speranță. Bun. Mergem mai departe, deci TRB am zis cu el, mergem aici, avem TRB, FTT-ul pompează pentru că, v-am zis mai devreme, FTX-ul, și asta înșețăm la el aici, FTX-ul pare că va da banii înapoi utilizatorilor, ok? Deoarece s-a apreciat cripto atât de mult și e prima insolvență din istorie, cădere din istorie, în care cripto s-a apreciat atât de mult încât asset-urile alea poate să dea bani înapoi care erau atunci pe exchange-ul respectiv, deci... Înțelegi? Numai în cripto. Only in crypto, sir. Only in crypto. Pitho aici pe cădere. 49 de cenți. Are KM 6,9, ALR 7,3, Palm minus 9,8, IUTX minus 9,1 aici. Nu văd nimic. Zeta, după ce a avut o urcare aici 1,56, pare că dă un pic înapoi. OM, Olympic Marseille sau Mantra, pe care o veți, minus 0,72. Interesant asta ar fi zona aia de 56 de cenți pentru Mantra. Manta nu se regăsește aici în 67, peste 2,2 putem vorbi de ceva bullish pentru Manta. Axelarul, hai că e sub $1, vedem 70-80 de cenți, poate ar fi interesant, e acolo lângă rune, pe partea de bridge-uri. Ocean 7,7 în tandem cu Fetch și cu Ocean și cu celălalt și cu Algix. Nimic interesant, Rose minus 5,4, Aero aici minus 4,3, minus 2,2, trag minus 4% aici. Până vedem un pic și acțiunile. Vreau să vedem și pe acțiuni un pic și pe urmă mergem mai departe. Hristos a înviat, adevărat a înviat, Cernăianu Robert. La ce te uiți pentru a acumula altcoinuri noi? Vă portă la bottom, la un potențial bottom. Adică vreau să-mi închidă inegalitatea aia masivă. La asta mă uit în mare parte pentru a acumula. Vorbim imediat despre altcoinuri, dacă rămâneți aici, apăsați butonul de like. Acum la piața de acțiuni. Ne uităm aici frumos la acțiuni. Microsoft 0,45, Apple plus 0,10, Google aici un pic spre scădere, Meta, piața un pic lateral. Nici aici nu se întâmplă mare lucru. Nvidia minus 0,22, neutră. Ăsta e cuvântul aici. Nu ne interesează nimic de la Oracle momentan. Financial o să avem partea de Visa un pic pe urcare, Mastercard un pic pe cădere, JP Morgan stă bine și cu Wells Fargo și cu Citigroup, aici partea bancară bine, Tesla pe picaj, desigur zona aia de 190 v-am zis că e o zonă de rezistență destul de masivă pentru Tesla, poziția pe care am luat 150 rămâne acolo pentru Tesla, dar probabil nu știu dacă am văzut bottom-ul pentru Tesla, probabilitatea e mare să nu fi văzut bottom-ul acolo. Real estate-ul suferă, rate-ul aici vedem că suferă în mare parte.
American Tower Corp, Equinix suferă un pic și el și mai avem Digital Reality Trust care suferă un pic, partea de energie și ea, conflictul ăsta am văzut că e acolo ceva între Rusia și Franța, nu știu, francezii ci că au dat niște trupe pe teritoriul ucrainean ceva și ăștia rușii au chemat ambasadorul francez, chestii de genul ăsta. Nu știu dacă se duce în vreo direcție sau nu. Israelul încă face nefăcute să lupte acolo cu aia din Gaza și cu Hamas. Adică încă sunt tensiuni în zona respectivă și asta nu mai impactează partea de energie de multe ori. Healthcare aici și el un pic așa, cât de cât în lateral, neutru, nimic cu. Pare neutră, piața neutră bearish după cum arată momentan. Am văzut, dacă mergem pe calendarul economic, dacă toți suntem aici, hai să dăm și calendarul economic un pic, ce s-a întâmplat săptămâna trecută, vineri, pe calendarul economic. Dacă ne uităm pe luna asta, frumos, avem așa. Au decizia Fed, care n-a fost niciun fel de surpriză aici, 5,5. Am avut non-farm payrolls, aici a fost un pic surpriză. Am avut unemployment undeva la 3,9%, undeva de data trecută 3,8%, așteptarea era la 3,8%, plus non-farm payrolls-ul, care a fost 175.000 de joburi, de locuri de muncă adăugate în economia SUA, față de consensul care era 243 și forecastul la 238, deci în scădere. Vedem ceva problema aici. Acum, interpretarea ar fi în felul ăsta: piața muncii un pic în urcare, dar nu prea mult. Asta ar ajuta poate la o scădere a dobânzii mai rapide, care poate, cine știe, ar duce la lucruri mai bullish. Pe de altă parte, dacă se taie dobânda, ar putea să vezi poate cădere în primă fază. Deci piețele n-au știut. În primă fază au reacționat cât de cât bullish, să zicem așa, în perspectiva faptului că piața muncii nu mai e atât de hot. E un pic în scădere, dar nu e atât de mult în scădere încât să-ți spună probleme. Adică e în scădere, e ușor în scădere. Dacă era, de exemplu, 4,1, probabil piețele s-ar fi panicat ceva. Sau dacă unemployment rate-ul, da, era la 4,1 și non-farm payroll se vedea la sub 150.000. Atunci erau probleme. Și asta zice Jerome. A zis că dacă sunt probleme, vrea să vadă unemployment rate-ul crește 3-4 luni la rând, vedem 4,1, următoarea citire 4,2, 4,3, vedem un non-farm payroll la 160.000 sau sub așteptare vreo 2-3 luni și atunci, da, vine peste noapte și ți-a tăiat-o. Știi, bam, ți-a tăiat dobânda, care probabil va fi un impact negativ, care va duce într-o recesiune cel mai probabil și atunci o să ai din nou o pornitate masivă de acumulare pe piețe. Bun, am trecut și de partea asta și de acțiuni, le-am băgat și pe ăsta aici, le-am făcut o analiză și pe ele, destul de bună. TRB-ul în urcare aici, Bitcoin-ul l-am făcut, dominanța, BTC și altcoin season. Hai să trecem și de asta, ok. Deci, altcoin season-ul, încă nu, până când nu ești în altcoin season. Băi, e bine sau e rău că nu ești în altcoin season? E bine. E bine, înseamnă că mai ai timp, ok? Mai ai timp aici, mai ai timp. Altcoin season nu. Altcoin season e ăsta de aici, pe care l-am auzit în 2021. Altcoin season e ăsta din 2017 de aici, ăsta. Mini altcoin season e ăsta pe care l-ai văzut 2019 aici, poate aici undeva la 2018 un pic. Ăsta aici nu ai văzut mare lucru, aici ai avut picaj cât? 15%, ai văzut măcar un 15% aici picaj pe dominanță? Nu, 5% cred că a fost. Maxim picaj pe dominanță și aici ai avut undeva la minus 7. Cam atât, ok? Istoria îți arată că la un moment dat se va întâmpla când o să ai mai multă lichiditate în piață. Poate, cine știe, vin tăierile de dobândă, prima parte o să fie interpretarea bearish și apoi o să avem mai multă lichiditate în piețe. Că tăierile de dobânzi net pozitive pe termen lung, asta ca să înțeleagă. Doar ce intră din nou printat de bani și intră bani lichiditate în piețe. Și credite mai ieftinache de luat. Când aici, n-ai. Cât de sus poate să meargă? Eu am pus smiley face-ul ăsta că până aici. Știi, am avut deja un X în 57%. Ar putea să meargă mai sus? Ar putea. Istorica îi zice că ar putea mai sus, știi? Dar depinde foarte mult de la ciclu la ciclu. Nu trebuie să se întâmple neapărat la fel. Ai putea zice poate un 59, ai putea zice poate cine știe un 62% aici. Deci primul indicator pentru a vedea altcoin season, să zicem așa, zici, când ar putea fi un top, o dominanță, că asta te gândești, nu te gândești că dacă pică, că până când vezi tu că pică ca aici, ok? Pică ca aici, pică ca aici, ai avut timp, ai să te poziționezi, hai să luăm aici, istoria, 1, 2, 3, 4, 4 săptămâni s-a adus din 68% în 35%, 4 săptămâni, ok? Hai să luăm următoarea, aici, ăsta, mini altcoin season rally-ul, 1, 2, 3, 4, 5 săptămâni. 5 săptămâni s-a dus din 50% în 39%. 5 săptămâni. Adică n-a fost 15 săptămâni cu ălată. Nu, a luat liftul. Okay? Asta face dominanța. Dacă dăm aici 2 săptămâni, dar aici e mică căderea. Ok, hai să luăm pasta, nu? Care e mai mare de aici. Aici cât a fost? Ia să vedem.
Bam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 săptămâni. 7 săptămâni, bam, s-a terminat. S-a dus din zona de 61% până în regiunea de 39%. Așa se întâmplă cu Altcoin Season. Vine rapid. Adică vine rapid. Și aici la fel. O să vezi top aici, aici, aici și aici în 3, 4, 5 săptămâni, bam, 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 rachetă. Ok? La un moment dat în timp când se va întâmpla magia, nebunia, vrăjitoria, whatever. Ok? Prin range-urile alea de jos. Deci ăsta e primul indicator să vezi unde ai putea avea topurile pe dominanță. Range-ul ăsta ar avea o probabilitate destul de bună, zice, între 57-55, mai regiunea de 59-61. Cu cât urci în dominanță, cu atât poate și mai aproape de finalul acestui ciclu pentru dominanță, ok? Asta te uiți. Nu te uiți că, mamă, dacă pică sub 51% 48, intrăm în Altcoin Season. Păi când ajungi aici, îți dai seama că asta deja sunt rachete toate. Te uiți pe grafice, nici nu le mai vezi. Rachete toate când ajungi aici. Asta te poziționezi un pic dinainte, ok? Că asta e, că aștept să pice nu știu ce nivel. Păi uite, așteaptă să pice ce nivel. Aștept așa de aici, să pice nivelul. Crezi tu că aveai șansa aici? Aștept să pice nivelul de 55%. Ți-a picat, s-a dus direct în 47. Imediat. Și apoi să în 38. Aștept să pice nivelul. Aștept să pice nivelul. Că pică nivelul, se duce rect Baby Angel direct. Și pe urmă le vezi pe astea că îți fac imediat X-urile. Și tu nu ești poziționat, ok? Bun. Deci asta e primul. Al doilea indicator, XRP BTC. XRP BTC. Ăsta e graficul sau? Stai că mereu le încurc. XRP BTC. Da, ăsta e, ok. XRP BTC. Te uiți aici. Altcoin Season, ok? Altcoin capitulare. 2014 a capitulat la linia albă aici. Bun, Altcoin Season. Aici, 2017 a ajuns la linia albă, sub linia albă, Altcoin Season. Ok. XRP care este o fosilă istorică. A atins linia albă un pic în 2020. Altcoin Season. Okay. Aici, semnul întrebării, dar cum vezi e aproape, dar încă n-a atins-o, știi? Poate să nu atingă, dacă vezi aici, așa, minim în urcare, poate să fie din nou un minim în urcare. Să înceapă de aici direct Altcoin Season, nu trebuie neapărat să-ți atingă, dar totuși ești în sfera aia, da, nu ești aici. Adică nu ești aici, aici ai zis, bă, gata cu altcoinurile, papa, la revedere. Când ăsta îți urcă peste nivelul de 0,00285 XRP versus BTC, s-a terminat tata, adică aici nu mai e ce. După cum vezi, mutările sunt rapide. Bam, câteva săptămâni ți ajunge aici. Aici, nu mai zic. Aici cât a fost? 1, 2, 3. 3 săptămâni ți-ai ajuns aici. Ți-a ajuns imediat în nivelul ăsta, din zona asta. Aici a durat un pic mai mult, ți-a dat un pic bottom de 2 ori până a ajuns în nivelul ăsta, a durat un pic mai mult, ceea ce ai avut un bottom un pic mai lung. Deci XRP BTC e acolo, dominanța pare că e acolo, din nou în regiunea aia. Poate să meargă mai sus, poate să facă asta, dar aici poate în continuare. Adică poți să atingi regiunea asta, nu poți să zici, bă, mă poziționez numai dacă atinge regiunea asta, adică un minus 28% din range-ul ăsta de aici sau un minus 35% ca să ajungă sub nivelul ăsta. Eu aș încerca o poziționare dinainte un pic așa, un nibăl aici un pic, da, ce mai nibăl, știi? Adică nu poți să o prinzi, tot așa un DCA in pe altcoin-uri decât să prinzi tu finalul aici pentru dominanță. Și Altcoin Season. Și al treilea indicator este NEO. Este NEO USD, de care am mai vorbit la NEO. Dacă ne uităm la NEO aici, sunt chestii simple, atât de simple, dar totuși atât de bune. NEO, nu știu dacă ăsta era graficul, hai să vedem NEO, pe care îl făcusem pe NEO. Mai țineți minte, Bitfinex-ul în niciun caz nu-l făcusem graficul ăsta, trebuie să le pun. Da, asta e, ok, da. Ce observăm aici? NEO, Altcoin Season never started before NEO went above $25. Adică niciodată n-am avut Altcoin Season până când NEO n-a urcat peste $25. Și dacă observăm aici, ok, dacă observăm ce s-a întâmplat aici în ciclurile precedente, a urcat aici peste nivelul $25, asta a fost primul ciclu pentru NEO. NEO, țineți cont că a fost 8 cenți. 8 fucking cenți. S-a dus până în regiunea de 196. L-am tranzacționat aici în ciclul ăsta de piață din 2017. Dacă ne uităm aici, a urcat Altcoin Season 2017. A picat și la fel când pică sub 25 îți confirmă începerea de reacumulare. Reacumulările pentru altcoin-uri se fac când NEO pică sub 25. Când NEO pică sub 25, păi ești aproape de bottom, ok? Eu pe ăsta m-am uitat la el, mai ales pe acumulările pe Solana, ok? Asta nu vi l-am zis vouă, l-am ținut pentru mine pe ăsta, asta e.
Bun, dacă ne uităm aici, ce s-a întâmplat în 2020? 2020, bam, a picat NIO, a picat aici 2018, bam, a încercat 20-25, n-a putut. A urcat aici ultima oară, 2020-24, n-a putut, a găsit rejectare până în regiunea de 12 și apoi a urcat peste, bam, Moon Baby. Ce a făcut aici? La fel, a picat sub 25, bear market, astea sunt regiuni de bear market, astea sunt 12 regiuni de bear market. Ce a făcut acum NEO? A scos capul. Din nou a scos capul aici, îți încearcă o confirmare de bottom, întrebarea e dacă e sau nu și asta e mutarea asta pe care o vedem aici, rejectarea și apoi asta. Ar putea fi destul de relevant, s-ar putea veni aici înainte, dar până când ăsta nu urcă peste 25, din nou nu poți să ai să zicem așa, un altcoin season istoric, ok? Deci, dominanța. Te uiți la XRP BTC, te uiți la NEO, te mai uiți la, mai sunt câteva, ETH, astea sunt 3 mari, da? Te mai uiți la ETH BTC și mergem imediat și la Ethereum. Aici, bun, Much Love Vivre, da, nu sunt, am zis că le răresc anul ăsta, o să fiu la Vintage, dacă ești în București, o să ajung probabil undeva spre zona aia, 20 mai, nu știu, prin București și ne vedem la Pizza Day acolo, cel mai probabil. Bun, ne întoarcem, da? Deci ETH BTC trebuie să fie într-un trend ascendent, nu e. Privindu-le pe toate așa, încă nu ești în regiunea să zici, altcoin season aici, ci mai repede, poate încă un nivel de reacumulare sau poate un mic dump aici înainte de orice. Dacă te uiți și privești așa realist, pare că ai fi în ultima aia zonă, dacă te uiți la ETH BTC trebuie să fie într-un trend up. Dacă observi aici, uite să ne uităm la cazul din martie 2021 sau zona asta de altcoin season. Uite cât de repede s-a întâmplat aici. Bam, 3 candele, bam, a ajuns. Nu mai zic aici, în altcoin season ăsta de 2021, 2, 3, 4. În 4 săptămâni s-a întâmplat asta. Adică în 4 săptămâni ți-a pus 171%. În 4 săptămâni, într-o lună, într-o singură lună. Asta e Ethereum. Are căderi masive-uri, pump-uri rapide. Asta sunt altcoin-urile în general. Dacă observi și aici același lucru. Bam, 3 săptămâni, adică rapid. Ăsta trebuie să fie într-un ciclu up. Momentan arată bearish, ok? Bearish. Oricine ți-ar face analiză tehnică pe ăsta, arată bearish. Arată că poate ar vrea un bottom în regiunea asta. Target bear market, după cum se observă aici, ar fi regiunea 4-3-6, în range-ul ăsta de aici. E încă un target realist? Ar putea fi, dar vrem să vedem o închidere de weekly sub regiunea de 4-7 și atunci da, am putea avea o încredere mai mare. Până atunci vedem, volum n-ai nimic, n-ai încă o mutare. Aici te mai uiți și la asta. Și te mai uiți la total 3. V-am dat deja mură în gură. Te mai uiți și la total 3 care îți arată toate capitalizările altcoin-urilor fără Ethereum și Bitcoin. Total 3 care te mai uiți și la el și vezi, ok, hai să vedem unde suntem în ciclu dacă ne uităm la weekly, desigur. Poți să observi aici că ai putea fi în scenariul ăsta, cu toate că ăsta pare că arată un pic mai bine decât, să zicem așa, arăta regiunea asta de aici de bear. Adică altcoin-urile au ținut un pic mai bine de data asta. Dacă e să te uiți la el așa, aici ai avut o acumulare până în regiunea asta și Moon. Aici care ar fi range-ul? Ar fi fost regiunea asta de aici. Și poate ai fi undeva pe aici în momentul de față pentru ele. Și ai zice că da, ar putea retestare aici în prima fază și mai sus cu timpul. Va face același Moon Baby pe care l-a făcut aici? Din punctul de vedere, nu. Ce ai putea să vezi? Poate ai putea să vezi un 2 trilioane de data asta. Să nu mai vezi aceeași urcare pe care ai văzut-o de aici, din 300 de miliarde în 1, adică un 3x. Ai putea să vezi, nu știu, un 2x de data asta, ceea ce ar fi realist, adică dintr-un 1,2 trilion pe capitalizarea pe altcoin-uri din regiunea asta. După cum arată aici, pare că spre deosebire de ciclul precedent a urcat prea rapid și ai putea să vezi înainte un retest în regiunea asta să-ți confirme, să zicem așa, că asta este regiunea de reacumulare, să-ți reacumulezi aici și de-abia apoi să-ți împingă spre final de an. Ok? Cam asta. Respect pentru toți cei care sunt în piață și respect Daniel. Da, v-am zis, dacă sunteți atenți acum, o să luați roadele în câteva luni de zile cel mai probabil din această piață. Nu mai am voce, cred că rămân fără voce după live-ul ăsta, nu mai am nici apă, nu mai am nimic. 5 luni de ping-pong, mamă, 5 luni de ping-pong probabil pe mulți ar enerva, cel mai probabil. Nu, dar cred că asta ar fi bine, dar vedem. Biden administration would veto proposed legislation that would allow highly regulated financial firms to custody Bitcoin. Ok. Cum o luăm pe asta? Din nou în sfera aia de... din nou în sfera de reglementare excesivă sau... Mă găsit și pe export, văd că am primit un super chat de la Codru, îl facem imediat, ai puțină răbdare.
Daniel Niță simplu, aveți în descriere. Da, începem aici în 5 minute, ha? Mai avem aici de trecut până câteva chestii, lasă că 5-10 minute niciun fel de problemă. Cred că e ok. Ce mai putem analiza? Wall Street Cicitul, da, Wall Street Cicitul cred că e destul de clar în ce regiune am fi. Pentru Bitcoin probabil în regiunea de Hope, pentru multe altcoin-uri în Disbelief, în regiunea aia de raliu ratat. Pe acolo, pe undeva ar fi, pe acolo mergem. Mie îmi place ping-pong, mulțumim frumos Daniel ce Norbert Sibi. Mai stăm un pic, mai avem niște analize aici, mai avem pe Ethereum. Hai să facem pe Ethereum și altceva, bun. Și altceva după. Ethereum, bun. Ethereum, vă reamintesc că facem analizele astea și pe Patreon în fiecare săptămână. Avem vreo 2 ore de analiză în care voi puteți lăsa cereri și vă fac ce vreți voi pe analiză. Aveți Patreonul în descriere. Plus 1 la 1, dacă vreți cu mine toate astea, am făcut deja, nu știu, cred că vreo 20 ceva, cel puțin. Pe zona de 1 la 1, tot pe Patreon aveți momentan. Bun, dacă ne uităm aici la ETH, nu arată încă fitness, dacă ne uităm un pic mai bearish ca Bitcoin. Trebuie să mențină weekly o închidere peste 2960, peste 21 EMA, dacă nu, total target este 2473. Unde m-ar interesa 2500, m-ar interesa zona asta de aici, m-ar interesa pe ceva potențial pentru ETH. Unde îl găsim pe ăsta? Vreau un alt ETH. Altul. Alt ETH aici, imediat. Da, cred că se califică realul, dar așa se califice Bayern, sincer, dar cred că se califică realul, că mă întreabă lumea ce cred. Cred că se califică realul, aia e. Și sper să-i bată Dortmund, o să fiu mare fan Dortmund în finală, dacă se califică. Bun, hai să vedem aici, nici nu contează, ne uităm pe Coinbase, în fine, nu contează neapărat exchange-ul momentan. Foarte aproape de 200 moving average, care ar fi următoarea mea zonă relevantă de acumulare, 2600, 2400, de fapt 2500-2600. Regiunea asta aici ar fi următoarea zonă. La fel ca Bitcoin, pare că ai ceva buyer aici pentru Ethereum, dacă se observă, de îndată ce pică sub 2968, în regiunea de 2823, ai buyer și cum vezi asta din week-urile astea, bam, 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 bam. Ai ceva oameni care sunt interesați să acumuleze Ethereum aici, totuși n-ai volumul corespunzător. Ar putea încă testa regiunea asta? Da. Ce vreau să văd? Similar ca Bitcoin, vreau să văd 3270, poate un pic mai jos, 3268 la daily. Vreau să văd regiunea asta și atunci putem vorbi de bottom, remontada, all-time high. All-time high-ul din punctul meu de vedere vine după ce urci peste nivelul ăsta de 3644. Urci peste ăsta, urmează all-time high. Okay? Urmează all-time high. Cred că mai devreme sau mai târziu îl vedem. Fie că reacumulează aici, fie că merge în 55 EMA și testează regiunea asta în 2500, fie că vine poate în 2200. Îl vedem. Îl vedem range-ul ăsta și cred că mai sus de regiunea asta. Orice în range-ul ăsta de aici mi se pare din nou oportunitate pentru reacumulare pentru Ether aici. RSI-ul weekly îți dă senzația că vrea mai jos. Mai aici de recuperat pe linia asta de trend în cădere pentru RSI. Regiunea asta de jos. Deci îți dă senzația că ai putea să vezi nivelul ăla. La fel și stocasticul îți dă aceeași senzație pe weekly, la fel ca Bitcoin, la fel și regiunea asta de aici de pe MACD îți dă senzația că odată ce faci cross-ul pe MACD poți să vezi mai jos. Concluzia e că am putea vedea mai jos. Deci am putea vedea regiunea asta 2800, 2600, arată un pic mai bearish decât Bitcoin aici. Timeframe-urile mici arată similar ca Bitcoin, da, timeframe-urile mici arată că pare că ar vrea în primă fază să facă un bounce în zona asta superioară, înainte de orice corecție, la fel ca pe Bitcoin, ok? În range-urile alea de jos. Bottom, am putea vorbi peste 3266 daily. Regiunea asta vorbim de bottom și pe urmă mai sus pentru domnișoară. Pentru domnișoara noastră. Monthly-ul. Aici, 1-3 candele și pentru Bitcoin și pentru Ethereum, ești în a doua. Arată, dacă ar închide așa, ar putea fi decent, doar ce îți dă senzația de incertitudine după o cădere, care ar putea fi, să zicem așa, un bottom potențial. Aici poate cum ai văzut în range-ul ăsta pentru continuare, nu mai știu dacă mai avem pe monthly ceva similar. Dar e prea devreme aici să vedem asta. Prea devreme. Bun, cam asta și pentru Ethereum aici, cred că nimic altceva, un tan destul de boring și nu cred că ar trebui să ne uităm prea mult pe Ethereum și Bitcoin, poate pe ceva aici, pe urcări. P-Bucks, o surpriză plăcută aici pentru P-Bucks. Din bottom-ul ăsta au găsit ceva buyeri în regiunea asta și pare o mică remontada. Totuși, până când nu reia regiunea asta frumoasă de 38 de cenți,
Încă nu sunt convins. 38 de cenți trebuie să reia pe box aici. Bell un pic pe urcare. Pare că unele altcoinuri dau drum un pic la motoare. Ha? Să fie un semn acolo gen Bell care ți-a făcut de aici urcare. Imediat facem super chat-urile, aveți puțină răbdare. Bell pare și la fel într-o regiune de reacumulare macro. Liscul ăsta, nu știu cine pompează, dar pare că pompează. Pare că calculele un pic pe remontada. Ha? ORN-ul pompează un pic aici pe ce se reacumulează regiunea asta. Luna, Ada Cardano, da, ochii pe Ada Cardano, pare mai devreme sau mai târziu că va începe și Ada Cardano un raliu specific pentru Ada Cardano după atâtea zile de reacumulare. Ada BTC și ea un pic acolo. Teta, frumos, Teta, îți reacumulează range-ul ăsta, adică când menține regiunea asta de aici, ai putea reacumula aici pentru mai sus. Teta chiar s-a ținut bine, adică peste tot $2, îți arată puterea aici, pare că ar vrea un pic mai sus pe regiunea de 2.48. Bullish pentru Teta unde? Păi aici. Asta e regiunea pentru Teta și o punem frumos pe acest grafic. 2.51. Peste 2.51 Moon Baby probabil se va întoarce spre regiunea asta 3.3 plus și mai departe. Bine. Gold-ul s-a ținut și ea cât de decent, sau el probabil. Regiunea asta aici de 48-44 trebuie să o reia, ca să putem vedea mai sus, dar pare că îți încearcă aici un mic bottom. Atomul și ăsta s-a ținut cât de decent. Pare că Atomul va vrea și un 10-2, cel puțin pe termen scurt, și vedem acolo un pic. Tadao dă un semnal de remontadă aici pe termen scurt, vedem dacă urcă peste un 18, vorbim de un potențial bottom aici pentru el. Bun, hai să vedem ce super chat-uri am avut până acum. Dacă ratezi ceva, îmi cer scuze dinainte. Palantir a intrat în zona de buy. Hai să un pic pe LTR, că oricum vreau să mă uit la el. Să văd ce face aici pe LTR-ul. Ia să dăm 21. A avut un picaj de aici din 25. În zona de buy ar fi sub 19. Nu. Aici 19-13 ar fi pentru PLTR. N-a zice. Vreau să schimb câțiva ETH înalți. Ce părere ai? ETH probabil va rula de acum încolo cu alți. Depinde ce vrei să schimbi și cât ETH ai și ce vrei să faci, cât Bitcoin ai. N-aș putea să-ți dau, să zicem așa, un sfat financiar oricum, Andrei Ștefan. Dar uite la paritățile versus ETH în ce vrei să schimbi. De exemplu, nu știu, vrei Sol ETH. Sol ETH. Te uiți la paritățile corespunzătoare și vezi acolo dacă fac sens pentru tine. De exemplu, a schimba Solana în Ether nu neapărat, deoarece a rulat extraordinar de mult, știi? Adică a schimba mai mult poate Solana în Ethereum, nu ETH în Solana aici, în niciun caz. Deci te uiți la paritățile fiecăruia și vezi. Dacă arată așa, poate nu vrei să schimbi în paritatea aia. Dacă e undeva pe aici, în zonele de reacumulare, poate te gândi, știi? Se pare normal ca în ziua de astăzi proiectele să se listeze cu market cap de miliarde și economics foarte slab, ne depărtăm de descentralizare. Asta clar. Asta destul de clar. Nu mi se pare normal. Dar încearcă să schimbi. Cei care au banii controlează treaba, narativa. De asta și meme coin-urile și poate astea care se listează cu fair lunch au o încredere mai mare din partea comunității decât celelalte. Bun, mai departe. Cum vezi prima piața muncii în EU? Vreau să demisionez. Păi dacă ai un plan bine definit și poți să te susții un an de zile, go for it. Și ai un plan ce vrei să faci mai departe sau vrei să-ți începi ceva sau alte chestii. Dar trebuie să ai un an, să zicem așa. Piața muncii în UE încă e stabilă și probabil va rămâne încă stabilă. Nu văd încă o saturație, încă e, să zicem așa, nevoie de locuri de muncă, dar e în scădere față de ce am observat eu acum un an, doi. Adică e clar că nu mai sunt atât de multe locuri de muncă peste tot. Pare că e o încetinire. Cât de mari crezi că sunt șansele ca ETH să facă 3x? Destul de bune. Destul de bune pentru ETH și depinde de time frame. Un an, 2, 6 luni, depinde. Adică că într-un an, 2 ar putea face 3x. Poate chiar mai devreme. George, welcome to the moon, sir. Dot is not dead, deși am Dot is dead. Da, am înțeles, Mircea, l-am făcut mai devreme. Mulțumim lui Bucur pentru acei 50 de ani în membership. La ce te uiți pentru a acumula altcoin-uri noi? Exemplu, Aevo, Portal, Allair, și la ce te uiți pentru a vedea cum poate evolua prețul în viitor? La ce mă uit? De exemplu, hai să luăm, nu știu, Aevo. Ca un caz, să zicem așa, mă uit la listare. Aceste monede care se listează ajung cam așa, ok? Bun. Deci, ajung cam așa, se listează, au traiectoria asta și apoi multe dintre ele îți ajung spre regiunile astea. Mă uit foarte atent să văd reacția din range-ul ăsta de aici, ok? Aici poate aș poziționa ceva
pentru AEVO, o dată ce ajunge în regiunea de 1 sau sub 1 pentru AEVO, ok? Deoarece asta vreau să văd. Vreau să văd cădere și vreau să văd măcar un 50%. Asta ar avea deja minus 70. Și aș mai vrea să văd pentru o încredere, aș vrea să văd asta de aici. Adică aș vrea să văd un bottom de genul ăsta. Ai urcare, ai cădere și ai un bottom, îți încearcă un bottom de genul ăsta aici. Adică n-aș vrea să cumpăr un cuțit în cădere, că nu știu unde neapărat unde se oprește. Dacă văd aici, bam, ceva de genul ăsta, aș putea să încerc o poziție aici, știi? Să încerc ceva poziție aici. Pentru ce? Pentru a rula regiunea de 1.8, pentru a relua regiunea de 3. Și ar arăta ceva de genul ăsta. Bam, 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 bam pentru el. Până aici, din nou, aș vrea să dau ceva din AEVO. Dacă merge mai sus, bine, dacă nu, nu. Dar asta ar fi. Riscul e să vină bear market-ul și ăsta să facă asta. Ok? Ăsta ar fi riscul. Dar riscul e mai scăzut aici decât ar fi fost poate în regiunea asta superioară pentru AEVO. Dar la asta mă uit în mare parte. Aș putea să mai stau 20 de ore aici gramatic, e mai important decât orice match. Respect, Daniel, hai cu like-urile, much love, man. Much love, gramatic. Ești un OG de săvârșit înseamnă. Bun, le-am făcut pe astea, cred că n-am arătat ceva, dacă am arătat ceva, am arătat un super cea mic, dacă am arătat ceva, dar nu cred. Intrăm și pe exportul rapid. Acolo 2-3 altcuri nu și-am ieșit. 2-3 vorbe și bravo, bă! Bun, hai să mergem mai departe. Codru. Cu un super chat de 404. Super chatul minim este 25 de lei. Tu mi-ai dat 0,4 aici. Din punctul de vedere, crezi că va evolua acțiunea celor de la hidroelectrica? Nu e ok pentru ceilalți care au dat super chaturi de 25 de lei ca să ți-l fac ție. Sorry, codul aici. 25 de lei super chatul minim. Bun. Scrie în descriere. Salut, zice Bragesiu. Ok, salut și mai departe nu văd. Poate văd pe Explorer. Ceva în afară de salut. Salut, bun. Analiză, te rog, pe Covalent, pe KuCoin. Hai să vedem USD. CQT, bun. Pe KuCoin ai zis sau? Pe KuCoin, ok. CQT, USD, pe KuCoin. Hai să-l vedem. Cum arată. Bun, cam asta. Nimic nu s-a schimbat pe el. Încă pare bearish atâta timp cât nu reia măcar regiunea de 23.2. Regiunea asta de aici, încă ar putea să se testeze un 12, un tani ești în zona de 19, termen scurt, partea bună că termen scurt ar putea să-ți încerce din nou 22-23, după cum arată aici, vreau să văd și 4 ore rapid. Da, 4 ore poare ar încerca aici, dar nu cred că îți găsește bottom-ul neapărat în range-ul ăsta. Al minim în urcare, ar putea să formeze un minim în urcare până în 12 și de-abia apoi să-ți încerce regiunea de 70 și un pic. Dar asta e regiunea take profit, asta e regiunea take profit și mai sus regiunea take profit, genul 1.8, în caz că take profit 1, 2, 3, cam asta ar fi. Și restul, cine știe, pentru Moon Baby, dar pare că îți reacumulează mai mult aici regiunea asta. Bun, mai departe că am terminat cu super chat-urile, ceea ce este bine. Hai să vedem ce avem partea de scădere, nu? Dacă tot. U aici, 8 cenți, menține. Pare că se încearcă o acumulare range-ul ăsta. Pentru U e foarte importantă regiunea asta între 6-5 și regiunea de 6-7. Asta trebuie să fie baza pentru U, ok? Atâta timp cât baza rămâne aici pentru U, o să ștergem toate desenele astea. A fost un mic Picasso pe graficul ăsta. Atâta timp cât îți menține range-ul ăsta aici o perioadă, e ok, atâta timp cât nu îți pierde range-ul ăsta. Îți pierde range-ul ăsta, pe urmă nu știu unde se oprește. 2 cenți ar fi regiunea. Atâta timp cât îți menține range-ul ăsta, probabilitatea încă e ca asta la un moment dat să se reacumuleze regiunea asta, să încerce mai sus. Ok, după ce a făcut niște X-uri la listare. Dacă vezi că sparge 10, 11 cenți, probabil următorul target va fi undeva all-time high aici la 14 și probabil mai sus spre regiunile astea de 20. Un target frumos ar fi 20 de cenți aici pentru U aici, dar vrem să vedem mai mult volum. A venit ieri câțiva buy range, dar pare că nu e suficient. Mai mult volum aici pentru, dar nici piața nu-l ajută. Asta e destul de clar. Piața nu ajută nimic momentan. Încă pare în același range de acumulare. Fetch-ul, am vorbit mai devreme de el, nici ăsta nu arată similar, adică nu arată grozav. Pare că pe termen scurt
Ar vrea, că vezi aici incertitudine masivă, bullish doar peste 2.55, pare că ar vrea mai devreme sau mai târziu, poate spre 200 moving average, dar pe termen mai scurt așa, ai vrea 1.85, poate 1.6, ar fi cât de cât relevant. Bearish ăsta un pic înapoi în regiunea asta, după cum arată. Axelaru, l-aș vrea între 85 și 60, probabil acolo se ia o poziție, în caz că ajunge, vedem, dar pare bearish ăsta în continuare aici. Pare bearish. Bun, vreau să acumulez Manta și Dim. Hai să le facem și pe asta repede. Manta. Bearish. Ambele. Și Manta și Dim. Adică riscul e ca să-ți continue până aici. Adică înțelegeți riscul, ok? La Manta și la Dim. De asta pentru mine sunt un portofoliu de risc. Vedem cât am media, vedem în newsletter cât e media, că am luat regiunea asta și apoi regiunea de 1.6 și vedem după. Dar din nou, riscul este să-ți continue aici, ok? Bullish, dacă e să închidem aici, bullish ar fi măcar reluarea zonei de $2 ca suport. Măcar. Până atunci, n-arată ce trebuie, ok? Îți încearcă aici un bottom, poate, dacă te uiți pe termen scurt, zici ok, pare că încearcă ceva, dacă te uiți pe termen median, încă nu e acolo. Vrei să vezi asta? Bam, bam, bam. Vrei să vezi urcare aici? Ți-am confirmat bottom-ul. Și atunci, da, putem fi bullish pe Manta pentru regiunile astea superioare de aici de sus încă o dată. Dar până atunci, graficul bearish, probabilitatea e în jos momentan pentru asta. La fel și pentru Dim, dacă te uiți, același lucru. 2.98, un pic mai rău decât Manta aici, doar ce picajul e mult mai mare, dacă te uiți, pentru Dim. Pentru Dim, zona relevantă ar fi măcar pe termen scurt un 3.5, nu? Da, 3.5, azi dăm 4 ore ca să observăm aici. 3.5 măcar, reluarea zonei. Arată mai bearish decât Manta, doar ce ți-am atrestat regiunile astea de câteva ori. N-am cum să fiu bullish pe așa ceva, atâta timp cât ai, nici trebuie să dai graficul în jos ca să vezi de unde a plecat asta. Adică din regiunile astea de jos, de aici de market making. Vedem ce cădere are. Asta n-am măsurat, 69. De obicei astea poate să-ți ducă un 70 și ceva înainte de remontată. Deci poți să te aștepți poate la un bottom pe termen scurt în regiunea de 2-3, adică aici unde e, în range-ul ăsta poți să te aștepți la un bottom și ar putea arăta ceva de genul ăsta pentru el, cu remontada de aici, nivelurile astea superioare după, ok? Să schimbe TH în Manta și Dim, sorry. Să schimbe TH în Manta și Dim. E risky, adică te uiți la Dim ETH. Unde e? Are paritatea asta? Nu e. Manta ETH. Nu avem paritățile. Nu putem să le vedem. Avem doar Dim USD, ETH, Dim. N-are cum să fie așa. N-avem. Din păcate nu ne putem uita la astea. În paritate. Eu n-aș face-o neapărat. Adică dacă aș lua astea, aș lua cu ceva lichidat de pe margine și în portofoliu de risc. N-a schimba ETH pentru astea aici. Dacă ar veni aici, ETH ar ține. De exemplu, dacă ar veni Dim în regiunea de $2 și ETH ți-ar ține 2800 de aici, ar face bounce în 3000. Ok? Și ar menține stabil în timp ce Dim vine în regiunea asta de 2, atunci m-aș gândi, sincer. Aevo, PIR și VIA, cam multe, nu? Aevo, cred că ne-am uitat mai devreme pe el. PIR. Facem și TIA imediat. Bun, PIR. Dacă ne uităm la PIR aici. Da, regiunea de acumulare, dar pare că vrea mai repede înapoi spre zona de 3 decât să reia trendul bullish peste 5, dacă se observă aici pentru PIR. Din nou, regiunea de acumulare pe care ai văzut-o aici o lungă perioadă, probabil se va întoarce mai aproape de 3, deci bearish, după cum arată momentan PIR. VIA USD, VIA aia de o culegem sau VIA USD, nu mi-ai zis unde o găsesc pe VIA. Bearish AF ăsta. Bearish AF, adică uite aici ce sell pump and dump. Nu m-aș atinge de ăsta momentan până când urcă înapoi peste 6. Pare că ăsta vrea să-ți închide inegalitatea, mai ales dacă îți pică sub 45 de cenți, nu mai are nimic până nivelul de 9 cenți, ok? Deci dacă ai plan să acumulezi așa ceva, trebuie să ai plan până aici.
Dacă nu, o să ai o dezamăgire mare, okay? Că doar ce poți să facă asta destul de rapid. Și dacă tu nu ai un DCA corect, nu o să poți să ieși când se revine înapoi în 40 de cenți. Dar bearish, mai ales dacă îți pică sub 44 de cenți aici, nu mai are nimic. Bun, TIA. Facem TIA. Skoda Octavia am făcut. Nu prea arată bine. TIA își menține range-ul față de altele, nu e rău aici TIA. Pare că ți încearcă un bottom aici. Ăsta, clar, o să-l vedem peste 11.3, 12.2. Regiunea asta aici, odată ce a urcat, vedem bottom. Dar asta mai bine, minim urcare. Un pic mai bine, se ține mai bine și decât altele. Vedem 1.52 aici, dar nu știu dacă a terminat neapărat corecția. Dar ar putea încerca un bottom aici. Dacă nu, sunt pregătit cu gloanțe aici pentru TIA, între 5 și 5,5 cel mai probabil pentru TIA. La momentan pare că încearcă ceva, totuși weekly-ul încă nu e acolo, la fel ca pe Bitcoin. Problema e weekly-ul. Trebuie să vezi un bounce un pic mai bun ca weekly-ul să schimbe din structura din bearish în bullish, ceea ce n-ai văzut momentan. Bun, ce am mai ratat aici? Injective e același ARB. Ne uităm, ARB e același lucru. Sub $1 ai business-ul pentru el. Sub $1 e business-ul și pare că ajunge din nou în zona de business în curând. Zona de acumulare aici, același lucru, nu s-a schimbat nimic pentru ARB. Între regiunea de 0.74 și regiunea de 0.93. Cam atât, adică nimic altceva. Probabil o să mai adaug ceva în caz că ajunge aici. Dar din nou ești informațiunea aia în care ai putea să faci un button pe termen mai median lung. BNB care s-a ținut bine. Aici, Binance Coin. Da, bine, în continuare. Pare că îți face un bullish flag, un bull flag aici. Urcare peste 637, bun. Bine, foarte mult mai bine decât multe aici BNB-ul. Adică ți-a bătut aici la zona asta o perioadă. Cred că ulterior o face breakout spre 1000 BNB-ul. N-am văzut nimic. Arată bine. Mega drop o ajută, deoarece se blochează BNB. Au și ardere, au și tot ce vrei pentru ca BNB-ul din regiunea asta de aici să-ți performeze. 635, Moon Baby, probabilitatea e în sus aici, mai repede decât să spargă 508 și mai jos. Deci bine, BNB-ul forță. Forță aici, mai departe. Reacumulare pentru BNB pentru mai sus. Ce mai vedem pe aici? Mai e ceva ce am ratat sau încheiem aici treaba. Teta am făcut-o și pe ea. E-Gold-ul ne-am uitat. La Heart nu ne-am uitat. Bun, Heart-ul bearish aici, după cum arată weekly-ul. Pare că vrea retest în regiunea de 1.8 și trebuie să țină 1.8. Dacă nu ține 1.8, nu e bine. Adică sunt de acord cu acumularea în regiunea asta pentru Heart. Dacă pierde 1.8, rect, ok? Deci 1.8 neapărat trebuie să țină daily 1.8 sau măcar weekly peste regiunea de 1.8. Dacă nu, o să aibă probleme. 1.8.7, 1.8, regiunea asta e destul de importantă. Weekly-ul n-arată fenomenal. Să vezi un bounce rapid săptămâna asta sau săptămâna viitoare, înapoi peste 3. Peste 3, bull, teritoriile astea, dar până atunci n-arată extraordinar. Ai și o linie de trend pentru ăsta, arată cam așa, ok? Dacă pierde regiunea de 1.8, următorul target ar fi 1.1, 1.2 și apoi regiunea de 0.8. Bun, mai departe, SUI. Ne uităm imediat la SUI. Bun. SUI. Da, n-arată fitness. Pare că ți arată că ar vrea spre regiunea 2, care ar veni 7757. Bearish pe SUI. Bearish pe SUI aici. Bearish. Cazul bullish care ar fi să-ți facă aici un dublu subsol între 0.95-0.9 și apoi să facă asta. La probabilitatea mai mare, după cum arată SUI aici, să se testeze zona 2, 0.7705, unde probabil voi fi buyer pentru SUI în regiunea respectivă. Dar bearish după cum arată aici SUI. N-arată ceva care vrea bată mai aici momentan. Bullish de-abia dacă îți reia nivelul de 1.43, pe acolo pe undeva. Partisia, da. Partisia, bine zis.
Partisia, da, îți încerc aici un bat în Partisia, nivelul ăsta 0.29-0.23 deținut pe radar pentru Partisia, îți încearcă o formațiune de bottom aici, dar e luptă mare aici pe Partisia, luptă mare fără volum momentan, mai ales pe KuCoin, dar îți încearcă, trebuie să țină la un retest aici, ai vrea să vezi asta, ai vrea să vezi că îți menține regiunea asta și face asta. Bullish peste 0.39 cel mai probabil. Voi mai lua o poziție probabil dacă pică sub 0.24 pentru Partisia. EGLD am făcut mai devreme, ne-am uitat. Ole, nu știu ce este Ole. Ce mai face, cine a intrat în insolvență, cum îi zicea? Am uitat, ajutați-mă chat. De pe Multiverse X. Cum îi zice? Cum îi zice? Cineva să-mi spună că îmi stă pe limbă. Puțini oameni pe live. Am fost 1500, lumea s-a dus la meci. Suntem live de 3 ore, adică e normal. E normal, nu? Și piața oricum nu face nimic. Op. Hai să facem op înainte. Și apoi ne uităm. Op și Solana și-am ieșit. Op, Solana și-am ieșit. Ride, da, ok, ride. Hai să facem ride. Da, asta a fost probabil insolvența, Aici wrecked the baby. N-a putut să facă asta, ziceam că ar fi cazul cel mai bun pentru Ride, să facă asta, dar n-a făcut asta, ce a făcut asta? N-ai nici volum decât de sell aici pentru Ride. Hofa, trofa, adică no bene aici, no bene. E zona asta de bottom, n-aș tranzacționa așa ceva, sincer. Dar na, cam așa arată. Da, nu Ride, a intrat compania Holoride în insolvență. Bun, hai să dăm Solana și optimism, USD și am ieșit. Am dat și 3 ore, cu toate că am zis că ne oprim la 2 ore jumate. Bun, da, nu bine, probabil se va întoarce undeva în $2 și ceva, poate regiunea asta de 1.4 va fi relevant, nu bine. Bullish pentru OP, reluarea nivelului de 3.03, acolo putem vorbi de ceva bullish. După cum arată piața, poate Bitcoin va face un bounce pe termen scurt, dar ulterior cred că va încerca retesturi spre zonele de jos. După cum mă uit la altcoin-uri care nu arată prea fitness, multe dintre ele. 2.10 ar fi din nou pentru OP. Solana. Teta ne-am uitat un pic pe ea, am zis că se ține bine, atâta timp când menține $2, ne-am uitat mai devreme pe Teta, arată decent cât de cât acolo. Mai bine ca multe. Bun, Solana, dacă ne uităm, ce a făcut Solana? Păi n-a făcut nimic decât să retesteze regiunea asta de rezistență 156-165 și acum mai jos. Încă sunt șanse să vezi 99% pentru Solana până la orice bottom aici. Nici asta nu arată bine, mai ales weekly-ul ăsta nu arată extraordinar de aici pentru Solana. Bun, aici cam atât pentru sesiunea asta, 62.200, Bitcoin nu pare că, nu prea are că are o zi prea bună, nici măcar bounce-ul pare că nu vine, cel puțin nu momentan, vedem mâine ce se întâmplă. Intrăm un pic aici sub 3000, pare că multe altcoin-uri vor retesta low-urile după cum arată momentan aici pe piață. Cam atât, apăsați butonul de like și ne auzim duminică clar facem live din nou. Aveți butonul de like aici, cu restul ne auzim pe Patreon mâine, mâine și și în toate zilele ca de fiecare dată. Aveți linkurile în descriere toate, deja 1200 de like-uri, apreciez foarte mult, live-urile vor continua, perioadă de latență, dar trebuie să fiți atenți, mai ales dacă aveți de gând să acumulați. Acum sunt regiunile cele mai bune, aveți aici toate linkurile, nu uitați că avem un sponsor pe canal, cei de la XFi. Îi găsiți aici jos, avem și NordVPN-ul, dacă vreți oferte, desigur avem și cu cei de la Bybit, aveți acum $20 bonus dacă depuneți 100, deci vreau să vedeți aici prin Bybit, tot prin linkul ăsta, aveți și eToro pentru acțiuni și ETF-uri, tot în regiunea asta de aici, Binance, desigur reducere de 10% din fee-uri dacă vreți să farmați
pe Megadrop sau să faceți trading. Eu folosesc Ledger, Trezor, toate astea le găsiți aici în descriere, desigur, și Discord-ul îl găsiți aici, ok? Apăsați butonul de like și ne auzim în următorul. Seară faină, much love, comunitate! Money.